Cartea Deuteronomul. Capitolul 1. Iată cuvintele pe care le-a spus Moise întregului Israel, dincoace de Iordan, în pustie, într-o câmpie, față în față cu Suf, între Paran, Tofel, Laban, Hațerot și Dizahab. De la Horeb până la Cades Barnea, pe drumul care duce la muntele Seir, este o depărtare de 11 zile. În al 40-lea an, în luna 11-a, în ziua întâi a lunii, Moise a vorbit copiilor lui Israel și le-a spus tot ce-i poruncise Domnul să le spună. Aceasta era după ce a bătut pe Sihon, împăratul Amoriților, care locuia la Hezbon, și pe Og, împăratul Basanului, care locuia la Aștarot și la Edrei. Dincoace de Iordan, în țara Moabului, Moise a început să lămurească legea și a zis: Domnul Dumnezeul nostru ne-a vorbit la Horeb, zicând: Ați locuit destulă vreme în muntele acesta. Întoarceți-vă și plecați. Duceți-vă la muntele Amoriților și în toate împrejurimile, în câmpie, pe munte, în vale, în parte de miază zi, pe țărmul mării, în țara Cananiților și în Liban, până la râul cel mare, râul Eufrat. Vedeți, v-am pus țara înainte. Intrați și luați în stăpânire țara pe care Domnul a jurat părinților voștri, Avraam, Isaac și Iacov, că o va da lor și seminței lor după ei. În vremea aceea v-am spus: eu nu vă pot purta singur. Domnul Dumnezeul vostru v-a înmulțit și azi sunteți foarte mulți la număr ca stelele cerului. Domnul Dumnezeul părinților voștri să vă mărească de 1000 de ori pe atât și să vă binecuvinteze după cum a făgăduit. Cum aș putea să port eu singur pricinile voastre, povara voastră și certurile voastre? Luați din semințiile voastre niște bărbați înțelepți, pricepuți și cunoscuți, și îi voi pune în fruntea voastră. Voi mi-ați răspuns și ați zis: ceea ce spui tu să facem este un lucru bun. Am luat atunci pe căpeteniile semințiilor voastre, bărbați înțelepți și cunoscuți, și i-am pus în fruntea voastră drept căpetenii peste 1000, căpetenii peste 100, căpetenii peste 50 și căpetenii peste 10, ca dregători în semințiile voastre. Am dat în același timp următoarea poruncă judecătorilor voștri: să ascultați pe frații voștri și să judecați după dreptate neînțelegerile fiecăruia cu fratele lui sau cu străinul. Să nu căutați la fața oamenilor în judecățile voastre. Să ascultați pe cel mic ca și pe cel mare. Să nu vă temeți de nimeni, căci Dumnezeu e cel care face dreptate. Și când veți găsi o pricină prea grea, să o aduceți înaintea mea ca să o aud. Așa v-am poruncit în vremea aceea tot ce aveați de făcut. Am plecat din Horeb și am străbătut toată pustia aceea mare și grozavă pe care ați văzut-o. Am luat drumul care duce în muntele Amoriților, cum ne poruncise Domnul Dumnezeul nostru, și am ajuns la Cades Barnea. Și eu v-am zis: ați ajuns la muntele Amoriților pe care ni-l dă Domnul Dumnezeul nostru. Iată că Domnul Dumnezeul tău îți spune țara înainte: suie-te, ia-o în stăpânire, cum ți-a spus Domnul Dumnezeul părinților tăi. Nu te teme și nu te înspăimânta. Voi v-ați apropiat cu toții de mine și ați zis: să trimitem niște oameni înaintea noastră ca să-i scodească țara și să ne aducă răspuns cu privire la drumul pe care ne vom sui în ea și asupra cetăților în care vom ajunge. Părerea aceasta mi s-a părut bună și am luat 12 oameni dintre voi, câte un om de fiecare seminție. Ei au plecat, au trecut muntele și au ajuns până la Valea Eșcol și au iscodit țara. Au luat în mâini din roadele țării și ni le-au adus. Ne-au făcut o dare de seamă și au zis: bună țară ne dă Domnul Dumnezeul nostru. Dar voi n-ați vrut să vă suiți în ea și v-ați răzvrătit împotriva poruncii Domnului Dumnezeului vostru. Ați cârtit în corturile voastre și ați zis: pentru că ne urăște, de aceea ne-a scos Domnul din țara Egiptului, ca să ne dea în mâinile amoriților și să ne nimicească. Unde să ne suim? Frații noștri ne-au muiat inima zicând: poporul acela este un popor mai mare și mai înalt la statură decât noi. Cetățile sunt mari și întărite până la cer. Pa încă am văzut acolo și copii de ai lui Anac. Eu v-am zis: nu vă spăimântați și nu vă fie frică de ei. Domnul Dumnezeul vostru care merge înaintea voastră se va lupta El însuși pentru voi, potrivit cu tot ce a făcut pentru voi sub ochii voștri în Egipt.
Apoi în pustie ai văzut că Domnul Dumnezeul tău te-a purtat cum poartă un om pe fiul său, pe tot drumul pe care l-ați făcut până la sosirea voastră în locul acesta. Cu toate acestea, voi n-ați avut încredere în Domnul Dumnezeul vostru, care mergea înaintea voastră pe drum ca să vă caute un loc de poposire, noaptea într-un foc, ca să vă arate drumul pe care trebuia să mergeți și ziua într-un nor. Domnul a auzit glasul cuvintelor voastre. S-a mâniat și a jurat, zicând: niciunul din bărbații care fac parte din acest neam rău nu va vedea țara aceea bună pe care am jurat că o voi da părinților voștri, afară de Caleb, fiul lui Efune. El o va vedea și țara în care a mers o voi da lui și copiilor lui, pentru că a urmat în totul calea Domnului. Domnul s-a mâniat și pe mine din pricina voastră și a zis: nici tu nu vei intra în ea. Iosua, fiul lui Nun, slujitorul tău, va intra în ea. Întărește-l, căci el va pune pe Israel în stăpânirea țării acelea. Și pruncii voștri despre care ați zis vor fi de Jaf. Și fiii voștri, care nu cunosc azi nici binele, nici răul, ei vor intra în ea. Da, lor le-o voi da și ei o vor stăpâni. Dar voi, întoarceți-vă înapoi și plecați în pustie înspre Marea Roșie. Voi ați răspuns și mi-ați zis: am păcătuit împotriva Domnului, ne vom sui și ne vom bate cum ne-a poruncit Domnul Dumnezeul nostru. Și v-ați încins fiecare armele și v-ați încumetat să vă suiți pe munte. Domnul mi-a zis: spune-le, nu vă suiți și nu vă luptați, căci eu nu sunt în mijlocul vostru. Nu căutați să fiți bătuți de vrăjmașii voștri. Eu v-am spus, dar n-ați ascultat, ci v-ați răzvrătit împotriva poruncii Domnului și v-ați suit să mergeți pe munte. Atunci amoriții care locuiesc pe muntele acesta v-au ieșit înainte și v-au urmărit ca albinele. V-au bătut din Seir până la Horma. La întoarcerea voastră ați plâns înaintea Domnului, dar Domnul nu v-a ascultat glasul și n-a luat aminte la voi. Și așa ați rămas la Cades, unde ați stat multă vreme. Capitolul 2. Ne-am întors și am plecat în pustie pe drumul care duce la Marea Roșie, cum îmi poruncise Domnul, și am ocolit multă vreme muntele Seir. Domnul mi-a zis: vă ajunge de când ocoliți muntele acesta. Întoarceți-vă spre miază noapte. Dă următoarea poruncă poporului. Acum aveți să treceți prin hotarele fraților voștri, copiii lui Esau, care locuiesc în Seir. Ei se vor teme de voi, dar să vă păziți bine. Să nu vă încăierați cu ei, căci nu vă voi da în țara lor nici măcar o palmă deloc. Muntele Seir l-am dat în stăpânire lui Esau. Să cumpărați de la ei cu preț de argint hrana pe care o veți mânca și să cumpărați de la ei cu preț de argint chiar și apa pe care o veți bea. Căci Domnul Dumnezeul tău te-a binecuvântat în tot lucrul mâinilor tale și ți-a cunoscut călătoria în această mare pustie. Iată, de 40 de ani de când Domnul Dumnezeul tău este cu tine și n-ai dus lipsă de nimic. Am trecut pe departe de frații noștri, copiii lui Esau, care locuiesc în Seir, și pe departe de drumul care duce în câmpie, departe de Elat și de Ețion-Geber. Apoi ne-am întors și am apucat spre pustia Moabului. Domnul mi-a zis: nu face război cu Moab și nu te apuca la luptă cu el, căci nu-ți voi da nimic să stăpânești în țara lui. Arul l-am dat în stăpânire copiilor lui Lot. Mai înainte aici locuiau emimii, un popor mare, mult la număr și de statură înaltă, ca anachimii. Ei treceau drept refaimiți, ca și anachimii, dar moabiții îi numeau emimi. Seir era locuit altădată de horiți. Copiii lui Esau i-au izgonit, i-au nimicit dinaintea lor și s-au așezat în țara pe care o stăpânește și pe care i-a dat-o Domnul. Acum, sculați-vă și treceți pârâul Zered. Am trecut pârâul Zered. Vremea cât au ținut călătoriile noastre de la Cades Barnea până la trecerea pârâului Zered a fost de 38 de ani, până a pierit din mijlocul taberei tot neamul oamenilor de război, cum le jurase Domnul. Mâna Domnului a fost împotriva lor ca să-i nimicească din mijlocul taberei până ce au pierit. După ce au pierit toți bărbații de război, murind în mijlocul poporului, Domnul mi-a vorbit și a zis: să treci azi hotarul Moabului la cetatea Ar și să te apropii de copiii lui Amon,
să nu faci război cu ei și să nu te iei la luptă cu ei, căci nu-ți voi da nimic de stăpânit în țara copiilor lui Amon. Am dat-o în stăpânire copiilor lui Lot. Țara aceasta trecea de asemenea ca o țară lui Refaim. Mai înainte locuiau în ea refaimiții și amoniții îi numeau Zamzumim, un popor mare, mult la număr și de statură înaltă ca Anachim. Domnul i-a nimicit dinaintea amoniților care i-au izgonit și s-au așezat în locul lor. Așa a făcut Domnul și pentru copiii lui Esau care locuiesc în Seir, când a nimicit pe horiți dinaintea lor. Ei i-au izgonit și s-au așezat în locul lor până în ziua de azi. De asemenea, aviții care locuiau în sate până la Gaza au fost nimiciți de caftoriți, ieșiți din Caftor care s-au așezat în locul lor. Sculați-vă, plecați și treceți pârâul Arnon. Iată îți dau în mâini pe Sihon, împăratul Hesbonului, Amoritul și țara lui. Începe cucerirea, fă război cu el. De azi încolo voi băga groaza și frica de tine în toate popoarele de sub cer. Și la auzul faimei tale vor tremura și se vor îngrozi de tine. Din pustia Chedemot am trimis sol la Sihon, împăratul Hesbonului, cu vorbe de pace. Am trimis să-i spună: lasă-mă să trec prin țara ta, voi ținea drumul mare, fără să mă abat nici la dreapta, nici la stânga. Să-mi vinzi pe preț de argint hrana pe care o voi mânca și să-mi dai cu preț de argint apa pe care o voi bea. Nu voi face altceva decât să trec cu piciorul. Lucru pe care mi l-au îngăduit copiii lui Esau care locuiesc în Seir și moabiții care locuiesc în Nar. Îngăduiește-mi și tu lucrul acesta până voi trece Iordanul, ca să intru în țara pe care ne-o dă Domnul Dumnezeul nostru. Dar Sihon, împăratul Hesbonului, n-a vrut să ne lase să trecem pe la el, căci Domnul Dumnezeul tău i-a făcut duhul neînduplecat și i-a împietrit inima ca să-l dea în mâinile tale, cum vezi azi. Domnul mi-a zis: vezi, acum încep să-ți dau pe Sihon și țara lui. Începe și tu, dar să iei în stăpânire țara ca să o moștenești. Sihon ne-a ieșit înainte cu tot poporul lui, ca să lupte împotriva noastră la Iahaț. Domnul Dumnezeul nostru ni l-a dat în mâini și l-am bătut pe el și pe fiii lui și pe tot poporul lui. I-am luat atunci toate cetățile și le-am nimicit cu desăvârșire. Bărbați, femei și prunci i-am nimicit cu desăvârșire și n-am lăsat să scape niciunul măcar. Numai vitele le-am răpit pentru noi, precum și prada din cetățile pe care le luaserăm. De la Aroer, care este pe malurile pârâului Arnon, și de la cetatea care este în vale până la Galaad, n-a fost nicio cetate prea tare pentru noi. Domnul Dumnezeul nostru ni le-a dat pe toate în mână. Dar de țara copiilor lui Amon nu te-ai apropiat, de toate malurile pârâului Iaboc, de cetățile de la munte și de toate locurile pe care te-a oprit Domnul Dumnezeul tău să le lovești. Capitolul 3. Ne-am întors și ne-am suit pe drumul care duce la Basan. Og, împăratul Basanului, ne-a ieșit înainte, cu tot poporul lui, ca să lupte împotriva noastră la Edrei. Domnul mi-a zis: nu te teme de el, căci îl dau în mâinile tale pe el și tot poporul lui, și țara lui. Să te porți cu el cum te-ai purtat cu Sihon, împăratul amoriților, care locuia la Hesbon. Și Domnul Dumnezeul nostru a mai dat în mâinile noastre și pe Og, împăratul Basanului, cu tot poporul lui. L-am bătut și n-am lăsat să scape niciunul din oamenii lui. I-am luat atunci toate cetățile și n-a fost una care să nu cadă în stăpânirea noastră. 60 de cetăți, tot ținutul Argob, împărăția lui Og din Basan. Toate cetățile acestea erau întărite, cu ziduri înalte, cu porți și zăvoare, afară de cetățile fără ziduri, care erau foarte multe la număr. Le-am nimicit cu desăvârșire, cum făcusem cu Sihon, împăratul Hesbonului. Am nimicit cu desăvârșire toate cetățile împreună cu bărbații, femeile și pruncii. Iar toate vitele și prada din cetăți le-am luat pentru noi. Astfel, în vremea aceea, am cucerit de la cei doi împărați ai amoriților țara de dincoace de Iordan, de la pârâul Arnon până la muntele Hermon. Sidoniții zic Hermonului Sirion, iar amoriții îl numesc Senir. Toate cetățile din câmpie, tot Galaadul și tot Basanul, până la Salca și Edrei, cetăți din împărăția lui Og în Basan. Numai Og, împăratul Basanului, mai rămăsese în neamul refaimiților. Patul lui, un pat de fier, este la Raba,
cetatea copiilor lui Amon. Lungimea lui este de 9 coți și lățimea de 4 coți după cotul unui om. Atunci am luat în stăpânire țara aceasta. Am dat rubeniților și gadiților ținutul de la Aroier, care este pe pârâul Arnon, și jumătatea muntelui Galaad cu cetățile lui. Am dat la jumătate din seminția lui Manase ce mai rămânea din Galaad și toată împărăția lui Og din Basan. Tot ținutul Argob, cu tot Basanul care purta numele de țara refaimiților. Iair, fiul lui Manase, a luat tot ținutul Argob până la hotarul Gheșuriților și Maacatiților și a pus numele lui târgurilor Basanului, numite și azi târgurile lui Iair. Am dat Galaadul lui Machir. Rubeniților și gadiților le-am dat o parte din Galaad până la pârâul Arnon, al cărui mijloc slujește ca hotar, și până la pârâul Iaboc, hotarul copiilor lui Amon. Le-am mai dat câmpia mărginită de Iordan, de la Chineret până la Marea Câmpiei, Marea Sărată, la picioarele muntelui Pisga spre răsărit. În vremea aceea v-am dat porunca aceasta: Domnul Dumnezeul vostru vă dă în mână țara aceasta ca să o stăpâniți. Voi, toți, cei buni de luptă, să mergeți înarmați înaintea copiilor lui Israel. Numai femeile voastre, pruncii și vitele voastre, știu că aveți multe vite, să rămână în cetățile pe care vi le-am dat, până ce Domnul va da odihnă fraților voștri ca și vouă, și vor lua și ei în stăpânire țara pe care le-o dă Domnul Dumnezeul vostru, dincolo de Iordan. După aceea, vă veți întoarce fiecare în moștenirea pe care v-am dat-o. În vremea aceea am poruncit lui Iosua și am zis: ochii tăi au văzut tot ce a făcut Domnul Dumnezeul vostru acestor 2 împărați. Așa va face Domnul tuturor împărățiilor împotriva cărora vei merge. Nu te teme de ei, căci Domnul Dumnezeul vostru va lupta El însuși pentru voi. În vremea aceea m-am rugat Domnului și am zis: Stăpâne, Doamne, Tu ai început să arăți robului Tău mărirea Ta și mâna Ta cea puternică, căci care este Dumnezeul acela în cer și pe pământ, care să poată face lucrări ca ale Tale și să aibă o putere ca a Ta? Lasă-mă, te rog, să trec și să văd țara aceea bună de dincolo de Iordan, munții aceia frumoși și Libanul. Dar Domnul s-a mâniat pe mine din pricina voastră și nu m-a ascultat. Domnul mi-a zis: destul, nu mai vorbi de lucrul acesta. Suie-te pe vârful muntelui Pisga, uite-te spre apus, spre miază noapte, spre miază zi și spre răsărit, și privește-o doar cu ochii, căci nu vei trece Iordanul acesta. Dă porunci lui Iosua, întărește-l și îmbărbătează-l, căci el va merge înaintea poporului acestuia și îl va pune în stăpânirea țării pe care o vei vedea. Și am rămas astfel în vale, în dreptul Bet-peorului. Capitolul 4. Acum, Israele, ascultă legile și poruncile pe care vă învăț să le păziți. Împliniți-le pentru ca să trăiți și să intrați în stăpânirea țării pe care vă dă Domnul Dumnezeul părinților voștri. Să nu adăugați nimic la cele ce vă poruncesc eu și să nu scădeți nimic din ele, ci să păziți poruncile Domnului Dumnezeului vostru, așa cum vi le dau eu. Ați văzut cu ochii voștri ce a făcut Domnul cu prilejul faptei lui Baal Peor. Domnul Dumnezeul tău a nimicit din mijlocul tău pe toți aceia care se duseseră după Baal Peor. Iar voi, care v-ați alipit de Domnul Dumnezeul vostru, sunteți toți vii astăzi. Iată, v-am învățat legi și porunci, cum mi-a poruncit Domnul Dumnezeul meu, ca să le împliniți în țara pe care o veți lua în stăpânire. Să le păziți și să le împliniți, căci aceasta va fi înțelepciunea și priceperea voastră înaintea popoarelor, care vor auzi vorbindu-se de toate aceste legi și vor zice: acest neam mare este un popor cu totul înțelept și priceput. Care este în adevăr neamul acela așa de mare, încât să fie avut pe Dumnezeii lui așa de aproape cum avem noi pe Domnul Dumnezeul nostru, ori de câte ori îl chemăm? Și care este neamul acela așa de mare încât să aibă legi și porunci așa de drepte, cum este toată legea aceasta pe care vă pun astăzi înainte? Numai ia seama asupra ta și veghează cu luare aminte asupra sufletului tău, în toate zilele vieții tale, ca nu cumva să uiți lucrurile pe care ți le-au văzut ochii și să-ți iasă din inimă. Fă-le cunoscut copiilor tăi și copiilor copiilor tăi. Adu-ți aminte de ziua când te-ai înfățișat înaintea Domnului Dumnezeului tău la Horeb, când Domnul mi-a zis: strânge poporul la mine.
căci vreau să-i fac să audă cuvintele mele, ca să învețe să se teamă de mine tot timpul cât vor trăi pe pământ, și să învețe și pe copiii lor să le păzească. Voi v-ați apropiat și ați stătut la poalele muntelui. Muntele era aprins și flăcările se ridicau până în inima cerului. Era întuneric, nori și negură deasă. Și Domnul v-a vorbit din mijlocul focului. Voi ați auzit sunetul cuvintelor lui, dar n-ați văzut niciun chip, ci ați auzit doar un glas. El și-a vestit legământul său pe care v-a poruncit să-l păziți, cele 10 porunci, și le-a scris pe 2 table de piatră. În vremea aceea, Domnul mi-a poruncit să vă învăț legi și porunci, ca să le împliniți în țara pe care o veți lua în stăpânire, fiindcă n-ați văzut niciun chip în ziua când va vorbi Domnul din mijlocul focului la Horeb. Vegheați cu luare aminte asupra sufletelor voastre, ca nu cumva să vă stricați și să vă faceți un chip cioplit sau o înfățișare a vreunui idol, sau chipul vreunui om sau chipul vreunei femei, sau chipul vreunui dobitoc de pe pământ, sau chipul vreunei păsări care zboară în ceruri, sau chipul vreunui dobitoc care se târăște pe pământ, sau chipul vreunui pește care trăiește în apele de desubtul pământului. Veghează asupra sufletului tău, ca nu cumva, ridicându-ți ochii spre cer și văzând soarele, luna și stelele, toată oștirea cerurilor, să fii târât să te închini înaintea lor și să le slujești. Căci acestea sunt lucruri pe care Domnul Dumnezeul tău le-a făcut și le-a împărțit, ca să slujească tuturor popoarelor sub cerul întreg. Dar pe voi, Domnul v-a luat și v-a scos din cuptorul de fier al Egiptului, ca să-i fiți un popor pus deoparte cum sunteți azi. Și Domnul s-a mâniat pe mine din pricina voastră și a jurat că eu să nu trec Iordanul și să nu intru în țara aceea bună pe care ți-o dă ca moștenire Domnul Dumnezeul tău. Eu voi muri deci în țara aceasta de aici, nu voi trece Iordanul, dar voi îl veți trece și veți stăpâni țara aceea bună. Vegheați asupra voastră ca să nu dați uitării legământul pe care l-a încheiat cu voi Domnul Dumnezeul vostru și să nu faceți vreun chip cioplit, nici vreo înfățișare oarecare pe care ți-a oprit Domnul Dumnezeul tău să o faci. Căci Domnul Dumnezeul tău este un foc mistuitor, un Dumnezeu gelos. Când vei avea copii și copii din copiii tăi, și vei fi de multă vreme în țară, dacă vă veți strica, dacă vă veți face chipuri cioplite, înfățișări ale vreunui lucru, dacă veți face ce este rău înaintea Domnului Dumnezeului vostru ca să-L mâniați, iau astăzi martori împotriva voastră cerul și pământul, că veți pieri de o moarte repede din țara pe care o veți lua în stăpânire dincolo de Iordan, și nu veți avea zile multe în ea, căci veți fi nimiciți de tot. Domnul vă va împrăștia printre popoare și nu veți rămânea decât un mic număr în mijlocul neamurilor unde vă va duce Domnul. Și acolo veți sluji unor Dumnezei care sunt o lucrare făcută de mâini omenești, de lemn și de piatră, care nu pot nici să vadă, nici să audă, nici să mănânce, nici să miroasă. Și dacă de acolo vei căuta pe Domnul Dumnezeul tău, îl vei găsi, dacă îl vei căuta din toată inima ta și din tot sufletul tău. Și după ce ți se vor întâmpla toate aceste lucruri în strâmtorarea ta, în zilele de pe urmă, te vei întoarce la Domnul Dumnezeul tău și vei asculta glasul lui. Căci Domnul Dumnezeul tău este un Dumnezeu plin de îndurare, care nu te va părăsi și nu te va nimici. El nu va uita legământul pe care l-a încheiat prin jurământ cu părinții tăi. Întreabă vremurile străvechi care au fost înaintea ta din ziua când a făcut Dumnezeu pe om pe pământ și cercetează de la o margine a cerului la cealaltă. A fost vreodată vreo întâmplare așa de mare și s-a auzit vreodată așa ceva? A fost vreodată vreun popor care să fie auzit glasul lui Dumnezeu vorbind din mijlocul focului, cum l-ai auzit tu și să fi rămas viu? A fost vreodată vreun Dumnezeu care să fi căutat să ia un neam din mijlocul altui neam, prin încercări, semne, minuni și lupte, cu mână tare și braț întins și cu minuni înfricoșate, cum a făcut cu voi Domnul Dumnezeul vostru în Egipt și sub ochii voștri? Numai tu ai fost martor la aceste lucruri, ca să cunoști că numai Domnul este Dumnezeu și că nu este alt Dumnezeu afară de El. Din cer te-a făcut să auzi glasul Lui ca să te învețe, și pe pământ te-a făcut să vezi focul Lui cel mare și ai auzit cuvintele Lui din mijlocul focului. El a iubit pe părinții tăi și de aceea a ales sămânța lor după ei. El însuși te-a scos din Egipt prin puterea Lui cea mare. El a izgonit dinaintea ta neamuri mai mari la număr și mai tari decât tine, ca să te ducă în țara lor
și să ți-o dea în stăpânire, cum vezi azi. Să știi, dar, în ziua aceasta și puneți în inimă că numai Domnul este Dumnezeu, sus în cer și jos pe pământ, și că nu este alt Dumnezeu afară de El. Păzește dar legile și poruncile Lui pe care ți le dau azi, ca să fii fericit, tu și copiii tăi după tine, și să ai zile multe în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău pe vecie. Atunci Moise a ales 3 cetăți dincoace de Iordan la răsărit, pentru ca să slujească de scăpare ucigașului care ar fi omorât fără voie pe aproapele lui, fără să-i fi fost vrășmaș mai dinainte, și să-și poată scăpa astfel viața, fugând într-una din aceste cetăți. Aceste cetăți erau Bețer în pustie, în câmpie la Rubeniți, Ramot în Galaad, la Gadiți, și Golan în Basan la Manasiți. Aceasta este legea pe care a dat-o Moise copiilor lui Israel. Iată învățăturile, legile și poruncile pe care le-a dat Moise copiilor lui Israel după ieșirea lor din Egipt. Aceasta era dincoace de Iordan, în vale, față în față cu Bet Peor, în țara lui Sihon, împăratul Amoriților, care locuia la Hesbon și care a fost bătut de Moise și copiii lui Israel după ieșirea lor din Egipt. Ei au pus mâna pe țara lui și pe țara lui Og, împăratul Basanului. Acești 2 împărați ai Amoriților erau dincoace de Iordan la răsărit. Ținutul lor se întindea de la Aroier, care este pe malurile pârâului Arnon, până la muntele Sionului, care este Hermonul, și cuprindea toată câmpia de dincoace de Iordan la răsărit, până la Marea Câmpiei, sub poalele muntelui Pisga. Capitolul 5. Moise a chemat pe tot Israelul și a zis: Ascultă, Israele, legile și poruncile pe care vi le spun astăzi în auzul vostru. Învățați-le și împliniți-le cu scumpătate. Domnul Dumnezeul nostru a încheiat cu noi un legământ la Horeb. Nu cu părinții noștri a încheiat Domnul legământul acesta, ci cu noi, care suntem toți vii astăzi aici. Domnul v-a vorbit față în față pe munte din mijlocul focului. Eu am stat atunci între Domnul și voi ca să vă vestesc cuvântul Domnului, căci vă era frică de foc și nu v-ați suit pe munte. El a zis: Eu sunt Domnul Dumnezeul tău care te-am scos din țara Egiptului, din casa robiei. Să n-ai alți Dumnezei afară de mine. Să nu-ți faci chip cioplit, nici vreo înfățișare lucrurilor care sunt sus în ceruri, sau jos pe pământ, sau în ape sub pământ. Să nu te închini înaintea lor și să nu le slujești. Căci eu, Domnul Dumnezeul tău, sunt un Dumnezeu gelos, care pedepsesc fără de legea părinților în copii până la al 3-lea și al 4-lea neam al celor ce mă urăsc. Și mă îndur până la al 1000-lea neam de cei ce mă iubesc și păzesc poruncile mele. Să nu iei în deșert numele Domnului Dumnezeului tău, căci Domnul nu va lăsa nepedepsit pe cel ce va lua în deșert numele Lui. Ține ziua de odihnă ca să o sfințești, cum ți-a poruncit Domnul Dumnezeul tău. 6 zile să lucrezi și să-ți faci toate treburile, dar ziua 7-a este ziua de odihnă a Domnului Dumnezeului tău. Să nu faci nicio lucrare în ea, nici tu, nici fiul tău, nici fiica ta, nici robul tău, nici roaba ta, nici boul tău, nici măgarul tău, nici vreunul din dobitoacele tale, nici străinul care este în locurile tale, pentru ca și robul și roaba ta să se odihnească întocmai ca tine. Adu-ți aminte că și tu ai fost rob în țara Egiptului și Domnul Dumnezeul tău te-a scos din ea cu mână tare și cu braț întins. De aceea ți-a poruncit Domnul Dumnezeul tău să ții ziua de odihnă. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, cum ți-a poruncit Domnul Dumnezeul tău, ca să ai zile multe și să fii fericit în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Să nu ucizi, să nu prea curvești, să nu furi, să nu mărturisești strâmb împotriva aproapelui tău, să nu poftești nevasta aproapelui tău, să nu poftești casa aproapelui tău, nici ogorul lui, nici robul lui, nici roaba lui, nici boul lui, nici măgarul lui, nici un alt lucru care este al aproapelui tău. Acestea sunt cuvintele pe care le-a rostit Domnul cu glas tare pe munte, din mijlocul focului din nori și din negură deasă, și le-a spus la toată adunarea voastră fără să adauge ceva. Le-a scris pe 2 table de piatră și mi l-a dat. Când ați auzit glasul acela din mijlocul întunericului și pe când tot muntele era aprins, căpeteniile seminților voastre și bătrânii voștri s-au apropiat toți de mine și ați zis:
Iată că Domnul Dumnezeul nostru ne-a arătat slava și mărimea Lui, și noi am auzit glasul din mijlocul focului. Astăzi am văzut că Dumnezeu a vorbit unor oameni și totuși au rămas vii. Și acum pentru ce să murim? Căci acest foc mare ne va mistui. Dacă vom auzi și mai departe glasul Domnului Dumnezeului nostru, vom muri. Cine este în adevăr omul acela care să fie auzit vreodată ca noi glasul Dumnezeului celui viu vorbind din mijlocul focului și totuși să fie rămas viu? Apropie-te mai bine tu și ascultă tot ce-ți va spune Domnul Dumnezeul nostru. Apoi să ne spui tu însuți tot ce-ți va spune Domnul Dumnezeul nostru și noi vom asculta și vom face. Domnul a auzit cuvintele pe care mi le-ați spus. Și Domnul mi-a zis, am auzit cuvintele pe care ți le-a spus poporul acesta. Tot ce au zis este bine. O, dar rămânea ei cu aceeași inimă ca să se teamă de mine și să păzească toate poruncile mele, ca să fie fericiți pe vecie ei și copiii lor. Du-te și spune-le, întoarceți-vă în corturile voastre. Dar tu rămâi aici cu mine și îți voi spune toate poruncile, legile și rânduielile pe care să înveți să le împlinească în țara pe care le-o dau în stăpânire. Luați seama, dar, să faceți așa cum va porunci Domnul Dumnezeul vostru. Să nu vă abateți de la cele ce a poruncit El nici la dreapta, nici la stânga. Să urmați în totul calea pe care va porunci Domnul Dumnezeul vostru, să umblați, ca să trăiți și să fiți fericiți, și să aveți zile multe în țara pe care o veți lua în stăpânire. Capitolul 6. Iată poruncile, legile și rânduielile pe care a poruncit Domnul Dumnezeul vostru, să vă învăț să le împliniți în țara pe care o veți lua în stăpânire. Ca să te temi de Domnul Dumnezeul tău, păzind în toate zilele vieții tale, tu, fiul tău și fiul fiului tău, toate legile și toate poruncile lui pe care ți le dau, și să ai zile multe. Ascultă-le, dar, Israele, și caută să le împlinești, ca să fii fericit și să vă înmulțiți mult, cum ți-a spus Domnul Dumnezeul părinților tăi, când ți-a făgăduit țara în care curge lapte și miere. Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul nostru este singurul Domn. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată puterea ta. Și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi, să le ai în inima ta. Să le întipărești în mintea copiilor tăi și să vorbești de ele când vei fi acasă, când vei pleca în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Să le legi ca un semn de aducere aminte la mâini și să-ți fie ca niște fruntarii între ochi. Să le scrii pe ușorii casei tale și pe porțile tale. Domnul Dumnezeul tău te va face să intri în țara pe care a jurat părinților tăi, lui Avram, lui Isaac și lui Iacov că ți-o va da. Vei stăpâni cetăți mari și bune pe care nu tu le-ai zidit, case pline de tot felul de bunuri pe care nu tu le-ai umplut, puțuri de apă săpate pe care nu tu le-ai săpat, vii și măslin pe care nu tu i-ai sădit. Când vei mânca și te vei sătura, vezi să nu uiți pe Domnul care te-a scos din țara Egiptului, din casa robiei. Să te temi de Domnul Dumnezeul tău, să-i slujești și pe numele Lui să juri. Să nu vă duceți după alți Dumnezei dintre Dumnezeii popoarelor din jurul vostru, căci Domnul Dumnezeul tău este un Dumnezeu gelos în mijlocul tău. Altfel, Domnul Dumnezeul tău s-ar aprinde de mânie împotriva ta și te-ar nimici de pe fața pământului. Să nu ispitiți pe Domnul Dumnezeul vostru cum l-ați ispitit la masă, ci să păziți poruncile Domnului Dumnezeului vostru, poruncile Lui și legile Lui pe care vi le-a dat. Să faci ce este plăcut și bine înaintea Domnului, ca să fii fericit și să intri în stăpânirea țării aceleia bune, pe care Domnul a jurat părinților tăi că ți-o va da, după ce va izgoni pe toți vrăjmașii tăi dinaintea ta, cum a spus Domnul. Când fiul tău te va întreba într-o zi, ce însemnează învățăturile acestea, legile acestea și poruncile acestea, pe care vi le-a dat Domnul Dumnezeul nostru? Să răspunzi fiului tău: noi eram robi ai lui Faraon în Egipt, și Domnul ne-a scos din Egipt cu mâna lui cea puternică. Domnul a făcut sub ochii noștri minuni și semne mari și nenorociri împotriva Egiptului, împotriva lui Faraon și împotriva întregei lui case. Și ne-a scos de acolo
ca să ne aducă în țara pe care jurase părinților noștri că ne-o va da. Domnul ne-a poruncit atunci să împlinim toate aceste legi și să ne temem de Domnul Dumnezeul nostru, ca să fim totdeauna fericiți și să ne țină în viață cum face astăzi. Vom avea parte de îndurarea Lui dacă vom împlini cu scumpătate toate aceste porunci înaintea Domnului Dumnezeului nostru, cum ne-a poruncit El. Capitolul 7. Când Domnul Dumnezeul tău te va aduce în țara în care vei intra și o vei lua în stăpânire, și va izgoni dinaintea ta multe neamuri, pe hetiți, pe ghirgasiți, pe amoriți, pe cananiți, pe fereziți, pe heviți și pe iebusiți, 7 neamuri mai mari la număr și mai puternice decât tine. Când Domnul Dumnezeul tău ți le va da în mâini și le vei bate, să le nimicești cu desăvârșire, să nu închei legământ cu ele și să n-ai milă de ele. Să nu te încuscrești cu popoarele acestea, să nu măriți pe fetele tale după fiii lor și să nu iei pe fetele lor de neveste pentru fiii tăi, căci ar abate de la mine pe fiii tăi și ar sluji astfel altor Dumnezei. Domnul s-ar aprinde de mânie împotriva voastră și te-ar nimici îndată. Dimpotrivă, iată cum să vă purtați cu ele, să le surpați altarele, să le sfărâmați stâlpii idolești, să le tăiați pomii închinați dumnezeilor lor și să ardeți în foc chipurile lor cioplite. Căci tu ești un popor sfânt pentru Domnul Dumnezeul tău. Domnul Dumnezeul tău te-a ales ca să fii un popor al Lui dintre toate popoarele de pe fața pământului. Nu doar pentru că întreceți la număr pe toate celelalte popoare s-a lipit Domnul de voi și v-a ales, căci voi sunteți cel mai mic dintre toate popoarele, ci pentru că Domnul vă iubește, pentru că a vrut să țină jurământul pe care l-a făcut părinților voștri. Pentru aceea v-a scos Domnul cu mâna lui puternică și v-a izbăvit din casa robiei, din mâna lui Faraon, împăratul Egiptului. Să știi, dar, că Domnul Dumnezeul tău este singurul Dumnezeu. El este un Dumnezeu credincios și își ține legământul și îndurarea până la al miilea neam de oameni față de cei ce-L iubesc și păzesc poruncile Lui. Dar răsplătește îndată pe cei ce-L urăsc și îi pierde. Nu dă nicio păsuire celui ce-L urăște, ci îi răsplătește îndată. De aceea, păzește poruncile, legile și rânduielile pe care ți le dau azi și împlinește-le. Dacă veți asculta aceste porunci, dacă le veți păzi și împlini, Domnul Dumnezeul tău va ținea față de tine legământul și îndurarea cu care s-a jurat părinților tăi. El te va iubi, te va binecuvânta și te va înmulți. Va binecuvânta rodul trupului tău și rodul pământului tău, grâul tău, mustul și undelemnul tău, rodul cirezilor tale de vite și rodul turmelor tale de oi, în țara pe care a jurat părinților tăi că ți-o va da. Vei fi binecuvântat mai mult decât toate popoarele, și la tine nu va fi nici bărbat, nici femeie stearpă, nici vită stearpă în turmele tale. Domnul va depărta de tine orice boală. Nu-ți va trimite niciuna din acele molime rele din Egipt pe care le cunoști, ci va lovi cu ele pe toți cei ce te urăsc. Să nimicești toate popoarele pe care ți le va da în mână Domnul Dumnezeul tău. Să n-arunci nicio privire de milă spre ele și să nu slujești dumnezeilor lor, căci aceasta va fi o cursă pentru tine. Poate că vei zice în inima ta, neamurile acestea sunt mai mari la număr decât mine. Cum voi putea să le izgonesc? Să nu te temi de ele. Adu-ți aminte ce a făcut Domnul Dumnezeul tău lui Faraon și întregului Egipt. Adu-ți aminte de marile încercări pe care ți le-au văzut ochii, de minunile și semnele, de mâna tare și de brațul întins cu care te-a scos Domnul Dumnezeul tău. Așa va face Domnul Dumnezeul tău tuturor popoarelor de care te temi. Domnul Dumnezeul tău va trimite chiar și vespii bondărești împotriva lor până la deplina nimicire a celor ce vor scăpa și se vor ascunde de tine. Să nu te înspăimânți de ei, căci Domnul Dumnezeul tău este în mijlocul tău, Dumnezeul cel mare și înfricoșat. Și Domnul Dumnezeul tău va izgoni încetul cu încetul aceste neamuri dinaintea ta. Nu le vei putea nimici îndată, ca să nu se înmulțească fiarele câmpului împotriva ta. Dar Domnul Dumnezeul tău le va da în mâna ta și le vei pune cu totul pe fugă până vor fi nimicite. Pe împărații lor îi va da în mâinile tale și le vei șterge numele de sub ceruri. Niciunul din aceste popoare nu va putea să stea împotriva ta până le vei nimici. Chipurile cioplite ale dumnezeilor lor să le ardeți în foc. Să nu poftești
și să nu iei pentru tine argintul și aurul de pe ele, ca nu cumva aceste lucruri să ajungă pentru tine o cursă, căci ele sunt o urăciune înaintea Domnului Dumnezeului tău. Să nu aduci niciun lucru urâcios în casa ta, ca să nu fii nimicit cu desăvârșire tu și lucrul acela. Să-ți fie groază de el, să-ți fie scârbă de el, căci este un lucru blestemat. Capitolul 8. Să păziți și să împliniți toate poruncile pe care vi le dau astăzi, ca să trăiți, să vă înmulțiți și să intrați în stăpânirea țării pe care a jurat Domnul că o va da părinților voștri. Adu-ți aminte de tot drumul pe care te-a călăuzit Domnul Dumnezeul tău în timpul acestor 40 de ani în pustie, ca să te smerească și să te încerce, ca să-ți cunoască pornirile inimii și să vadă dacă ai să păzești sau nu poruncile lui. Astfel te-a smerit, te-a lăsat să suferi de foame și te-a hrănit cu mană pe care nici tu n-o cunoșteai și nici părinții tăi n-o cunoscuseră, ca să te învețe că omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice lucru care iese din gura Domnului trăiește omul. Haina nu ți s-a învechit pe tine și nici nu ți s-au umflat picioarele în timpul acestor 40 de ani. Recunoaște dar în inima ta că Domnul Dumnezeul tău te mustră cum mustră un om pe copilul lui. Să păzești poruncile Domnului Dumnezeului tău, ca să umbli în căile lui și să te temi de el. Căci Domnul Dumnezeul tău are să te ducă într-o țară bună, țară cu pâraie de apă, cu izvoare și cu lacuri, care țâșnesc din văi și munți. Țară cu grâu, cu orz, cu vii, cu smochin și cu rodii, țară cu măslin și cu miere. Țară unde vei mânca pâine din belșug, unde nu vei duce lipsă de nimic. Țară ale cărei pietre sunt de fier și din ai cărei munți vei scoate aramă. Când vei mânca și te vei sătura, să binecuvintezi pe Domnul Dumnezeul tău pentru țara cea bună pe care ți-a dat-o. Vezi să nu uiți pe Domnul Dumnezeul tău până acolo încât să nu păzești poruncile, rânduielile și legile lui pe care ți le dau azi. Când vei mânca și te vei sătura, când vei zidi și vei locui în case frumoase, când vei vedea înmulțindu-ți se cirezile de boi și turmele de oi, mărindu-ți se argintul și aurul și crescându-ți tot ce ai, ia seama să nu ți se umfle inima de mândrie și să nu uiți pe Domnul Dumnezeul tău care te-a scos din țara Egiptului, din casa robiei, care te-a dus în acea pustie mare și grozavă, unde erau șerpi înfocați și scorpioni, în locuri uscate și fără apă, care a făcut să-ți zâșnească apă din stânca cea mai tare, și care ți-a dat să mănânci în pustie mana aceea necunoscută de părinții tăi, ca să te smerească și să te încerce și să-ți facă bine apoi. Vezi să nu zici în inima ta, tăria mea și puterea mâinii mele mi-au câștigat aceste bogății, ci adu-ți aminte de Domnul Dumnezeul tău, căci El îți va da putere să le câștigi, ca să întărească legământul încheiat cu părinții voștri prin jurământ, cum face astăzi. Dacă vei uita pe Domnul Dumnezeul tău și vei merge după alți Dumnezei, dacă le vei sluji și te vei închina înaintea lor, vă spun hotărât azi că veți pieri. Veți pieri ca și neamurile pe care le-a pierdut Domnul dinaintea voastră, pentru că nu veți asculta glasul Domnului Dumnezeului vostru. Capitolul 9. Ascultă, Israele! Astăzi vei trece Iordanul, ca să te faci stăpân pe niște neamuri mai mari și mai puternice decât tine, pe cetăți mari și întărite până la cer, pe un popor mare și înalt la statură, pe copiii lui Anac, pe care îi cunoști și despre care ai auzit zicându-se: cine va putea să stea împotriva copiilor lui Anac? Să știi azi că Domnul Dumnezeul tău va merge El însuși înaintea ta ca un foc mistuitor. El îi va nimici, El îi va smeri înaintea ta și tu îi vei izgoni, îi vei pierde curând, cum ți-a spus Domnul. Când îi va izgoni Domnul Dumnezeul tău dinaintea ta, să nu zici în inima ta: pentru bunătatea mea m-a făcut Domnul să intru în stăpânirea țării acesteia. Căci din pricina răutății neamurilor acelora le izgonește Domnul dinaintea ta. Nu pentru bunătatea ta, nici pentru curăția inimii tale intri tu în stăpânirea țărilor, ci din pricina răutății acestor neamuri le izgonește Domnul Dumnezeul tău dinaintea ta, și ca să împlinească astfel cuvântul prin care Domnul s-a jurat părinților tăi, lui Avram, lui Isaac și lui Iacov. Să știi, dar, că nu din pricina bunătății tale îți dă Domnul Dumnezeul tău acea țară bună ca să o stăpânești, căci tu
Ești un popor tare încăpățânat. Adu-ți aminte și nu uita cum ai ațățat mânia Domnului Dumnezeului tău în pustie. Din ziua când ai ieșit din țara Egiptului până la sosirea voastră în locul acesta, tot răzvrătiți împotriva Domnului ați fost. La Horeb, atâta ați ațățat mânia Domnului, încât Domnul s-a mâniat pe voi și voia să vă nimicească. Când m-am suit pe munte ca să iau tablele de piatră, tablele legământului pe care l-a făcut Domnul cu voi, am rămas pe munte 40 de zile și 40 de nopți, fără să mănânc pâine și fără să beau apă. Și Domnul mi-a dat cele 2 table de piatră scrise cu degetul lui Dumnezeu și cuprinzând toate cuvintele pe care vi le spusese Domnul pe munte, din mijlocul focului, în ziua când tot poporul era adunat. După acele 40 de zile și 40 de nopți, Domnul mi-a dat cele 2 table de piatră, tablele legământului. Domnul mi-a zis atunci: scoală-te și pogoară-te în grabă de aici, căci poporul tău pe care l-ai scos din Egipt s-a stricat. S-au abătut curând de la calea pe care le-am arătat-o și au făcut un chip turnat. Domnul mi-a zis: eu văd că poporul acesta este un popor tare încăpățânat. Lasă-mă să-i nimicesc și să le șterg numele de sub ceruri, iar pe tine te voi face un neam mai puternic și mai mare la număr decât poporul acesta. M-am întors și m-am pogorât de pe munte, care era tot numai foc, cu cele 2 table ale legământului în amândouă mâinile mele. M-am uitat și iată că păcătuiserăți împotriva Domnului Dumnezeului vostru, vă făcuserăți un vițel turnat, vă depărtaserăți curând de la calea pe care vă arătase Domnul. Am apucat atunci cele 2 table, le-am aruncat din mâinile mele și le-am sfărâmat sub ochii voștri. M-am aruncat cu fața la pământ înaintea Domnului, ca mai înainte, 40 de zile și 40 de nopți, fără să mănânc și fără să beau apă, din pricina tuturor păcatelor pe care le săvârșiserăți, făcând ce este rău înaintea Domnului ca să-l mâniați. Căci mă îngrozisem la vederea mâniei și urgiei de care era cuprins Domnul împotriva voastră, până acolo încât voia să vă nimicească. Dar Domnul m-a ascultat și de data aceasta. Domnul, de asemenea, era foarte mâniat și pe Aaron, așa încât voia să-l piardă, și eu m-am rugat atunci și pentru el. Am luat vițelul pe care îl făcuserăți, isprava păcatului vostru, l-am ars în foc, l-am sfărâmat până s-a făcut praf și am aruncat praful acela în pârâul care curgea din munte. Apoi la Tabeera, la Masa și la Kibrot Hataava, voi iarăși ați atâțat mânia Domnului. Și când v-a trimis Domnul de la Cades Barnea zicând: suiți-vă și luați în stăpânire țara pe care vă dau, voi v-ați răzvrătit împotriva poruncii Domnului Dumnezeului vostru, n-ați avut credință în el și n-ați ascultat glasul lui. V-ați tot răzvrătit împotriva Domnului de când vă cunosc. M-am aruncat cu fața la pământ înaintea Domnului 40 de zile și 40 de nopți. M-am aruncat cu fața la pământ, pentru că Domnul spusese că vrea să vă nimicească. M-am rugat Domnului și am zis: stăpâne, Doamne, nu nimici pe poporul tău moștenirea ta, pe care ai răscumpărat-o în mărimea ta, pe care ai scos-o din Egipt prin mâna ta cea puternică. Adu-ți aminte de robii tăi, Avram, Isaac și Iacov. Nu căuta la îndărătnicia acestui popor, la răutatea lui și la păcatul lui, ca nu cumva țara din care ne-a scos să zică: pentru că Domnul n-avea putere să-i ducă în țara pe care le-o făgăduise și pentru că-i ura, de aceea i-a scos ca să-i omoare în pustie. Totuși, ei sunt poporul tău și moștenirea ta, pe care ai scos-o din Egipt cu mâna ta cea puternică și cu brațul tău cel întins. Capitolul 10. În vremea aceea Domnul mi-a zis: taie 2 table de piatră ca cele dintâi și suie-te la mine pe munte. Fă și un chivot de lemn. Eu voi scrie pe aceste 2 table cuvintele care erau scrise pe tablele dintâi pe care le-ai sfărâmat și să le pui în chivot. Am făcut un chivot de lemn de salcâm, am tăiat 2 table de piatră ca cele dintâi și m-am suit pe munte cu cele 2 table în mână. Domnul a scris pe table ce fusese scris pe cele dintâi, cele 10 porunci care vă fusese răspuse pe munte, din mijlocul focului în ziua adunării. Și Domnul mi le-a dat. M-am întors apoi și m-am pogorât de pe munte, am pus tablele în chivotul pe care îl făcusem și ele au rămas acolo, cum îmi poruncise Domnul. Copiii lui Israel au plecat din Beerot Bene Iacan la Mosera. Acolo a murit Aaron și a fost îngropat.
Eleazar, fiul lui, i-a urmat în slujba preoției. Apoi de acolo au pornit la Gudgoda și de la Gudgoda la Iotbata, țară unde sunt pâraie de ape. În vremea aceea Domnul a despărțit seminția lui Levi și i-a poruncit să ducă chivotul legământului Domnului, să stea înaintea Domnului ca să-i slujească și să binecuvinteze poporul în numele lui. Lucru pe care l-a făcut până în ziua de azi. De aceea Levi n-are nici parte de moșie, nici moștenire cu frații lui. Domnul este moștenirea lui, cum i-a spus Domnul Dumnezeul tău. Eu am rămas pe munte ca și mai înainte, 40 de zile și 40 de nopți. Domnul m-a ascultat și de data aceasta. Domnul n-a voit să vă nimicească. Domnul mi-a zis, scoală-te, du-te și mergi în fruntea poporului, să se ducă să ia în stăpânire țara pe care am jurat părinților lor că le voi da. Acum, Israele, ce alta cere de la tine Domnul Dumnezeul tău, decât să te temi de Domnul Dumnezeul tău, să umbli în toate căile Lui, să iubești și să slujești Domnului Dumnezeului tău din toată inima ta și din tot sufletul tău, să păzești poruncile Domnului și legile Lui pe care ți le dau astăzi ca să fii fericit. Iată, ale Domnului Dumnezeului tău sunt cerurile și cerurile cerurilor, pământul și tot ce cuprinde el. Și numai de părinții tăi s-a lipit Domnul ca să iubească. Și după ei, pe sămânța lor, pe voi va ales el dintre toate popoarele, cum vedeți azi. Să vă tăiați dar inima împrejur și să nu vă mai înțepeniți gâtul. Căci Domnul Dumnezeul vostru este Dumnezeul Dumnezeilor, Domnul Domnilor, Dumnezeul cel mare, puternic și înfricoșat, care nu caută la fața oamenilor și nu primește daruri, care face dreptate orfanului și văduvei, care iubește pe străin și îi dă hrană și îmbrăcăminte. Să iubiți pe străin, căci și voi ați fost străini în țara Egiptului. Să te temi de Domnul Dumnezeul tău, să-i slujești, să te alipești de el și pe numele lui să juri. El este slava ta, el este Dumnezeul tău. El a făcut în mijlocul tău aceste lucruri mari și grozave pe care ți le-au văzut ochii. Părinții tăi s-au pogorât în Egipt în număr de 70 de inși. Acum, Domnul Dumnezeul tău a făcut din tine o mulțime ca stelele cerului. Capitolul 11. Să iubești dar pe Domnul Dumnezeul tău și să păzești totdeauna învățăturile Lui, legile Lui, rânduielile Lui și poruncile Lui. Recunoașteți astăzi, ce n-au putut recunoaște și vedea copiii voștri, pedepsele Domnului Dumnezeului vostru, mărimea Lui, mâna Lui cea tare și brațul Lui cel întins, semnele Lui și faptele pe care le-a săvârșit în mijlocul Egiptului împotriva lui Faraon, împăratul Egiptului, și împotriva întregei lui țări. Recunoașteți ce a făcut el oștirii Egiptului, cailor lui și carelor lui, cum a făcut să vină peste ei apele Mării Roșii, când vă urmăreau, și i-a nimicit pentru totdeauna. Ce v-a făcut în pustie până la venirea voastră în locul acesta, ce a făcut lui Datan și lui Abiram, fiul lui Eliab, fiul lui Ruben, cum pământul și-a deschis gura și i-a înghițit, cu casele și corturile lor, și cu tot ce aveau în mijlocul întregului Israel. Căci ați văzut cu ochii voștri toate lucrurile mari pe care le-a făcut Domnul. Astfel, să păziți toate poruncile pe care vi le dau eu astăzi, ca să puteți pune mâna pe țara în care veți trece ca să o luați în stăpânire, și să aveți zile multe în țara pe care Domnul a jurat părinților voștri că le-o va da, lor și seminței lor, țară în care curge lapte și miere. Căci țara în stăpânirea căreia veți intra nu este ca țara Egiptului din care ați ieșit, unde îți aruncai sămânța în ogoare și le udai cu piciorul ca pe o grădină de zarzavat. Țara pe care o veți stăpâni este o țară cu munți și văi, care se adapă din ploaia cerului. Este o țară de care îngrijește Domnul Dumnezeul tău și asupra căreia Domnul Dumnezeul tău are neîncetat ochii, de la începutul până la sfârșitul anului. Dacă veți asculta de poruncile mele pe care vi le dau astăzi, dacă veți iubi pe Domnul Dumnezeul vostru și dacă îi veți sluji din toată inima voastră și din tot sufletul vostru, El va da țării voastre ploaie la vreme, ploaie timpurie și ploaie târzie, și îți vei strânge grâul, mustul și undelemnul. De asemenea, va da iarbă în câmpiile tale pentru vite și vei mânca și te vei sătura. Vedeți să nu vi se amăgească inima și să vă abateți ca să slujiți altor Dumnezei și să vă închinați înaintea lor.
căci atunci Domnul s-ar aprinde de mânie împotriva voastră, ar închide cerurile și n-ar mai fi ploaie. Pământul nu și-ar mai da roadele și ați pieri curând din țara aceea bună pe care vă dă Domnul. Puneți-vă dar în inimă și în suflet aceste cuvinte pe care vi le spun. Să le legați ca un semn de aducere aminte pe mâinile voastre și să fie ca niște fruntarii între ochii voștri. Să învățați pe copiii voștri în ele și să le vorbești despre ele când vei fi acasă, când vei merge în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Să le scrii pe ușorii casei tale și pe porțile tale. Și atunci zilele voastre și zilele copiilor voștri în țara pe care Domnul a jurat părinților voștri că le-o va da, vor fi tot atât de multe cât vor fi zilele cerurilor deasupra pământului. Căci dacă veți păzi toate aceste porunci pe care vi le dau și dacă le veți împlini, dacă veți iubi pe Domnul Dumnezeul vostru, veți umbla în toate căile Lui și vă veți alipi de El. Domnul va izgoni dinaintea voastră pe toate aceste neamuri și vă veți face stăpâni pe toate aceste neamuri care sunt mai mari și mai puternice decât voi. Orice loc pe care îl va călca talpa piciorului vostru va fi al vostru. Hotarul vostru se va întinde din pustie până la Liban și de la râul Eufrat până la Marea de Apus. Nimeni nu va putea să stea împotriva voastră. Domnul, Dumnezeul vostru, va răspândi, cum v-a spus, frica și groaza de tine peste toată țara în care veți merge. Iată, pune azi înaintea voastră binecuvântarea și blestemul, binecuvântarea dacă veți asculta de poruncile Domnului Dumnezeului vostru, pe care vi le dau în ziua aceasta. Blestemul, dacă nu veți asculta de poruncile Domnului Dumnezeului vostru și dacă vă veți abate de la calea pe care vă dau în ziua aceasta și vă veți duce după alți Dumnezei pe care nu-i cunoașteți. Și când Domnul Dumnezeul tău te va aduce în țara pe care o vei lua în stăpânire, să rostești binecuvântarea pe muntele Garizim și blestemul pe muntele Ebal. Munții aceștia sunt dincolo de Iordan, înapoi a drumului care merge spre Apus, în țara cananiților care locuiesc în câmpie, față în față cu Gilgal, lângă stejarii More. Căci veți trece Iordanul și veți intra în stăpânirea țării pe care vă dă Domnul Dumnezeul vostru, ca să o stăpâniți și să locuiți în ea. Să păziți și să împliniți toate legile și poruncile pe care vi le dau eu astăzi. Capitolul 12. Iată legile și poruncile pe care să le păziți și să le împliniți, cât veți trăi în țara pe care vă dă în stăpânire Domnul Dumnezeul părinților voștri. Să nimiciți toate locurile în care slujesc dumnezeilor lor, neamurile pe care le veți izgoni, fie pe munți înalți, fie pe dealuri și sub orice copac verde. Să le surpați altarele, să le sfărâmați stâlpii idolești, să le ardeți în foc copaci închinați idolilor lor, să dărâmați chipurile cioplite ale dumnezeilor lor și să faceți să le piară numele din locurile acelea. Voi să nu faceți așa față de Domnul Dumnezeul vostru, ci să-L căutați la locașul Lui și să mergeți la locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul vostru din toate semințiile voastre, ca să-și așeze acolo numele Lui. Acolo să vă aduceți arderile voastre de tot, jertfele voastre, zeciuielile voastre, cele dintâi roade, darurile aduse ca împlinirea unei juruințe, darurile de bunăvoie și întâi născuți din cirezile și turmele voastre. Acolo să mâncați înaintea Domnului Dumnezeului vostru și să vă bucurați împreună cu familiile voastre de toate bunurile cu care vă va fi binecuvântat Domnul Dumnezeul vostru. Să nu faceți dar cum facem noi acum aici, unde fiecare face ce-i place, fiindcă n-ați ajuns încă în locul de odihnă și în moștenirea pe care vă dă Domnul Dumnezeul vostru. Dar veți trece Iordanul și veți locui în țara pe care vă va da în stăpânire Domnul Dumnezeul vostru. El vă va da odihnă, după ce vă va izbăvi de toți vrăjmașii voștri care vă înconjoară și veți locui fără frică. Atunci va fi un loc pe care îl va alege Domnul Dumnezeul vostru, ca să facă să locuiască numele Lui acolo. Acolo să aduceți tot ce vă poruncesc, arderile voastre de tot, jertfele, zeciuielile, cele dintâi roade și darurile alese pe care le veți face Domnului pentru împlinirea juruințelor voastre. Acolo să vă bucurați înaintea Domnului Dumnezeului vostru, voi, fiii voștri și fiicele voastre, robii și roabele voastre și levitul care va fi în locurile voastre, căci el n-are nici parte de moșie, nici moștenire cu voi. Vezi să n-aduci arderile tale de tot în toate locurile pe care le vei vedea,
ci să-ți aduci arderile de tot în locul pe care îl va alege Domnul în una din semințiile tale, și acolo să faci tot ce-ți poruncesc eu. Totuși, când vei dori, vei putea să junghii vită și să mănânci carne în toate cetățile tale, cât îți va fi dat prin binecuvântarea Domnului Dumnezeului tău. Cel ce va fi necurat și cel ce va fi curat vor putea să mănânce din ea cum se mănâncă din căprioară și din cerb. Numai sângele să nu-l mâncați, ci să-l vărsați pe pământ ca apa. Nu vei putea să mănânci în cetățile tale zăciuiala din grâul tău, din mustul tău și din undelemnul tău, nici întâi născuți din cirezile și turmele tale, nici vreunul din darurile aduse de tine pentru împlinirea unei juruințe, nici darurile tale de bunăvoie, nici cele dintâi roade ale tale. Și pe acestea să le mănânci înaintea Domnului Dumnezeului tău, în locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău, tu, fiul tău și fiica ta, robul și roaba ta, și levitul care va fi în cetățile tale. Și să te bucuri înaintea Domnului Dumnezeului tău de toate bunurile pe care le vei avea. Cât vei trăi în țara ta, vezi să nu cumva să părăsești pe levit. Când Domnul Dumnezeul tău îți va lărgi hotarele, cum ți-a făgăduit, și dorința să mănânci carne te va face să zici, aș vrea să mănânc carne, vei putea să mănânci după dorința ta. Dacă locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău ca să-și așeze acolo numele este departe de tine, vei putea să tai vite din șireadă și din turmă, cum ți-am poruncit, și vei putea să mănânci din ele în cetățile tale după dorința ta. Să mănânci din ele cum se mănâncă din căprioară și cerb. Cel ce va fi necurat și cel ce va fi curat vor mânca și ei amândoi. Numai vezi să nu cumva să mănânci sângele, căci sângele este viața, sufletul, și să nu mănânci sufletul împreună cu carnea. Să nu-l mănânci, ci să-l verși pe pământ ca apa. Să nu-l mănânci ca să fii fericit, tu și copiii tăi după tine, făcând ce este plăcut înaintea Domnului. Dar lucrurile pe care vei voi să le închini Domnului și darurile pe care le vei aduce pentru împlinirea unei juruințe, să te duci să le aduci în locul pe care îl va alege Domnul. Să-ți aduci arderile de tot, carnea și sângele, pe altarul Domnului Dumnezeului tău. În celelalte jertfe ale tale, sângele să fie vărsat pe altarul Domnului Dumnezeului tău, iar carnea să o mănânci. Păzește și ascultă toate aceste lucruri pe care ți le poruncesc, ca să fii fericit tu și copiii tăi după tine, pe vecie, făcând ce este bine și ce este plăcut înaintea Domnului Dumnezeului tău. După ce Domnul Dumnezeul tău va nimici toate neamurile pe care le vei izgoni dinaintea ta, după ce le vei izgoni și te vei așeza în țara lor, vezi să nu te lași prins în cursă, călcând pe urmele lor, după ce vor fi nimicite dinaintea ta. Ferește-te să nu cercetezi despre dumnezeii lor și să zici, cum slujau neamurile acestea dumnezeilor lor? Și eu vreau să fac la fel. Tu să nu faci așa față de Domnul Dumnezeul tău, căci ele slujau dumnezeilor lor, făcând toate urăciunile pe care le urăște Domnul, și ele chiar își ardeau în foc fiii și fiicele lor în cinstea dumnezeilor lor. Voi să păziți și să împliniți toate lucrurile pe care vi le poruncesc eu. Să n-adăugați nimic la ele și să nu scoateți nimic din ele. Capitolul 13. Dacă se va ridica în mijlocul tău un proroc sau un visător de vise care îți va vesti un semn sau o minune, și se va împlini semnul sau minunea aceea de care ți-a vorbit el zicând, haidem după alți Dumnezei, Dumnezei pe care tu nu-i cunoști, și să le slujim. Să n-asculți cuvintele acelui proroc sau visător de vise, căci Domnul Dumnezeul vostru vă pune la încercare, ca să știe dacă iubiți pe Domnul Dumnezeul vostru din toată inima voastră și din tot sufletul vostru. Voi să mergeți după Domnul Dumnezeul vostru și de El să vă temeți. Poruncile Lui să le păziți, de glasul Lui să ascultați, Lui să-i slujiți și de El să vă alipiți. Prorocul sau visătorul acela de vise să fie pedepsit cu moartea. Căci a vorbit de răzvrătire împotriva Domnului Dumnezeului vostru, care v-a scos din țara Egiptului și v-a izbăvit din casa robiei, și a voit să te abată de la calea în care ți-a poruncit Domnul Dumnezeul tău să umbli, să scoți astfel răul din mijlocul tău. Dacă fratele tău, fiul mamei tale, sau fiul tău, sau fiica ta, sau nevasta care se odihnește la sânul tău, sau prietenul tău pe care îl iubești ca pe tine însuți, te ațâță în taină, zicând, haidem și să slujim altor Dumnezei, Dumnezei pe care nici tu, nici părinții tăi nu i-ați cunoscut. Dintre Dumnezeii popoarelor care vă înconjoară,
lângă tine sau departe de tine, de la o margine a pământului până la cealaltă. Să nu te învoiești și să nu-l asculți. Să n-arunci spre el o privire de milă, să nu-l cruți și să nu-l ascunzi, ci să-l omori. Întâi mâna ta să se ridice asupra lui ca să-l omoare și apoi mâna întregului popor. Să-l ucizi cu pietre și să moară pentru că a căutat să te abată de la Domnul Dumnezeul tău, care te-a scos din țara Egiptului, din casa robiei. Să se facă așa pentru ca tot Israelul să audă și să se teamă și să nu se mai săvârșească o faptă așa de nelegiuită în mijlocul tău. Dacă vei auzi spunându-se despre una din cetățile pe care ți le-a dat ca locuință Domnul Dumnezeul tău, niște oameni răi au ieșit din mijlocul tău și au amăgit pe locuitorii din cetatea lor zicând, haidem și să slujim altor Dumnezei, Dumnezei pe care tu nu-i cunoști. Să faci cercetări, să cauți și să întrebi cu deamănuntul. Dacă este adevărat, dacă lucrul este întemeiat, dacă urăciunea aceasta a fost făcută în mijlocul tău, atunci să treci prin ascuțișul săbiei pe locuitorii din cetatea aceea, să o nimicești cu desăvârșire împreună cu tot ce va fi în ea și să-i treci chiar și vitele prin ascuțișul săbiei. Să strângi toată prada în mijlocul pieței și să arzi de tot cu foc cetatea și toată prada ei înaintea Domnului Dumnezeului tău. Să rămână pentru totdeauna un morman de dărâmături și niciodată să nu fie zidită din nou. Nimic din ce va fi blestemat ca să fie nimicit cu desăvârșire, să nu se lipească de mâna ta, pentru ca Domnul să se întoarcă din iuțimea mâniei lui, să se îndure de tine, să te ierte și să te înmulțească după cum a jurat lucrul acesta părinților tăi, dacă vei asculta de glasul Domnului Dumnezeului tău, păzind toate poruncile lui pe care ți le dau astăzi și făcând ce este plăcut înaintea Domnului Dumnezeului tău. Capitolul 14. Voi sunteți copiii Domnului Dumnezeului vostru. Să nu vă faceți crestături și să nu vă radeți între ochi pentru un mort. Căci tu ești un popor sfânt pentru Domnul Dumnezeul tău și Domnul Dumnezeul tău te-a ales ca să fii un popor al lui dintre toate popoarele de pe fața pământului. Să nu mănânci niciun lucru urâcios. Iată dobitoacele pe care să le mâncați, boul, oaia și capra, cerbul, căprioara și bivolul, zimbrul, capra neagră, capra sălbatică și girafa. Să mâncați din orice dobitoc care are copita despicată, unghia despărțită în două și rumegă. Dar să nu mâncați din cele ce rumegă numai, sau care au numai copită despicată și unghia despărțită în două. Astfel să nu mâncați cămila, iepurele și iepurile de casă, care rumegă, dar n-au copită despicată. Să le priviți ca necurate. Să nu mâncați porcul care are copita despicată, dar nu rumegă. Să-l priviți ca necurat. Să nu mâncați din carnea lor și să nu vă atingeți de trupurile lor moarte. Iată dobitoacele din care veți mânca din toate cele ce sunt în ape. Să mâncați din toate cele ce au înotătoare și solzi. Dar să nu mâncați din niciunul din cele ce n-au înotătoare și solzi. Să le priviți ca necurate. Să mâncați orice pasăre curată, dar iată pe acelea pe care nu le puteți mânca. Vulturul, gripsorul și vulturul de mare, șorecarul, șoimul, gaia și tot ce ține de neamul său, corbul și toate soiurile lui, struțul, bufnița, pescărelul, coroiul și tot ce ține de neamul lui, huhurezul, cocostârcul și lebăda, pelicanul, corbul de mare și heretele, barza, bâtlanul și ce ține de neamul lui, pupăza și liliacul. Să priviți ca necurată orice târătoare care zboară, să nu mâncați din ea. Să mâncați orice pasăre curată. Să nu mâncați din nicio mortăciune, să o dai străinului care va fi în cetățile tale să o mănânce sau să o vinzi unui străin, căci tu ești un popor sfânt pentru Domnul Dumnezeul tău. Să nu fierbi iedul în laptele mamei lui. Să iei zeciuiala din tot ce-ți va aduce sămânța, din ce-ți va aduce ogorul în fiecare an. Și să mănânci înaintea Domnului Dumnezeului tău în locul pe care îl va alege ca să-și așeze numele acolo, zeciuiala din grâul tău, din mustul tău și din undelemnul tău, și întâi născuți din cireada și turma ta, ca să te înveți să te temi întotdeauna de Domnul Dumnezeul tău. Poate când te va binecuvânta Domnul Dumnezeul tău, drumul va fi prea lung ca să-ți poți duce zeciuiala acolo, din pricina depărtării tale de locul pe care îl va alege Domnul, Dumnezeul tău, ca să-și pună acolo numele Lui. Atunci să-ți prefaci zeciuiala în argint, să strângi argintul acela în mână, și să te duci la locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău. Acolo să-ți prefaci zeciuiala în argint, să strângi argintul acela în mână, și să te duci la locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău. Să-ți prefaci zeciuiala în argint, să strângi argintul acela în mână, și să te duci la locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău. Acolo
Să cumperi cu argintul acela tot ce vei dori, boi, oi, vin și băuturi tari, tot ce-ți va plăcea, să le mănânci înaintea Domnului Dumnezeului tău și să te bucuri tu și familia ta. Să nu părăsești pe levitul care va fi în cetățile tale, căci n-are nici parte de moșie, nici moștenire cu tine. După 3 ani, să scoți toată zeciuiala din venitul tău din anul al 3-lea și să o pui în cetățile tale. Atunci să vină levitul care n-are nici parte, nici moștenire cu tine, străinul, orfanul și văduva, care vor fi în cetățile tale, și să mănânce și să se sature, pentru ca Domnul Dumnezeul tău să te binecuvinteze în toate lucrările pe care le vei face cu mâinile tale. Capitolul 15. La fiecare 7 ani să dai iertare. Și iată cum se va face iertarea. Când se va vesti iertarea în cinstea Domnului, orice creditor care va fi împrumutat pe aproapele său, să ierte împrumutul, să nu silească pe aproapele său și pe fratele său să-i plătească datoria. Vei putea să silești pe străin să-ți plătească, dar să ierți ce ai la fratele tău. Totuși la tine să nu fie niciun sărac, căci Domnul te va binecuvânta în țara pe care ți-o va da de moștenire Domnul Dumnezeul tău. Numai să asculți de glasul Domnului Dumnezeul tău, împlinind cu scumpătate toate aceste porunci pe care ți le dau astăzi. Domnul Dumnezeul tău te va binecuvânta cum ți-a spus, așa încât vei da cu împrumut multor neamuri, dar tu nu vei lua cu împrumut de la ele. Tu vei stăpâni peste neamuri, dar ele nu vor stăpâni peste tine. Dacă va fi la tine vreun sărac dintre frații tăi, în vreuna din cetățile tale, în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău, să nu-ți împietrești inima și să nu-ți închizi mâna înaintea fratelui tău celui lipsit, ci să-i deschizi mâna și să-l împrumuți cu ce-i trebuie ca să facă față nevoilor lui. Vezi să nu fii așa de rău ca să zici în inima ta, ah, se apropie anul al 7-lea, anul iertării. Vezi să n-ai un ochi fără milă pentru fratele tău cel lipsit și să nu-i dai, căci atunci el ar striga către Domnul împotriva ta și te-ai face vinovat de un păcat. Ci să-i dai și să nu dai cu părere de rău în inimă, căci pentru aceasta te va binecuvânta Domnul Dumnezeul tău în toate lucrările de care te vei apuca. Totdeauna vor fi săraci în țară, de aceea îți dau porunca aceasta, să-ți deschizi mâna față de fratele tău, față de sărac și față de cel lipsit din țara ta. Dacă unul din frații tăi evrei, bărbat sau femeie, se vinde ție, să-ți slujească 6 ani, dar în anul al 7-lea să-i dai drumul de la tine și să fie slobod. Și când îi vei da drumul ca să se ducă slobod de la tine, să nu-i dai drumul cu mâna goală. Să-i dai daruri din cireada ta, din aria ta, din teascul tău, din ce vei avea prin binecuvântarea Domnului Dumnezeului tău. Să-ți aduci aminte că și tu ai fost rob în țara Egiptului și că Domnul Dumnezeul tău te-a răscumpărat. De aceea îți dau astăzi porunca aceasta. Dacă însă robul tău îți va zice, nu vreau să ies de la tine, pentru că te iubește pe tine și casa ta și se simte bine la tine, atunci să iei o sulă și să-i găurești urechea de ușă și să-ți fie rob pentru totdeauna. Tot așa să faci și cu roaba ta. Să nu-ți pară rău când îl vei lăsa să plece slobod de la tine, căci ți-a slujit 6 ani, ceea ce face de 2 ori cât simbria unui om tocmit cu plată. Și Domnul Dumnezeul tău te va binecuvânta în tot ce vei face. Să închini Domnului Dumnezeului tău pe orice întâi născut de parte bărbătească din cireada și turma ta. Să nu muncești cu întâiul născut al vacii tale, să nu tunzi pe întâiul născut al oilor tale. Să-l mănânci în fiecare an tu și familia ta înaintea Domnului Dumnezeului tău, în locul pe care îl va alege el. Dacă are vreun cusur, dacă este șchiop sau orb, sau are vreo meteahnă trupească, să nu-l aduci ca jertfă Domnului Dumnezeului tău. Să-l mănânci în cetățile tale. Cel ce va fi necurat și cel ce va fi curat vor putea să-l mănânce amândoi, cum se mănâncă acum căprioara sau cerbul. Numai sângele să nu îl mănânci, ci să-l verși pe pământ ca apa. Capitolul 16. Păzește luna spicelor și prăznuiește sărbătoarea Paștelor în cinstea Domnului Dumnezeului tău, căci în luna spicelor te-a scos Domnul Dumnezeul tău din Egipt noaptea. Să jertfești Paștele în cinstea Domnului Dumnezeului tău, jertfele tale de oi și boi în locul pe care îl va alege Domnul ca să-și așeze numele acolo. În timpul sărbătorii să nu mănânci pâine dospită, ci 7 zile să mănânci azimi, pâinea întristării,
căci ai ieșit în grabă din țara Egiptului. Așa să faci, ca să-ți aduci aminte toată viața ta de ziua când ai ieșit din țara Egiptului. Să nu se vadă aluat la tine pe toată întinderea țării tale timp de 7 zile. Și nici o parte din vitele pe care le vei jertfi în seara celei dintâi zile să nu fie păstrată peste noapte până dimineața. Nu vei putea să jertfești Paștele în vreunul din locurile pe care ți le dă Domnul Dumnezeul tău ca locuință, ci în locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău ca să-și așeze numele în el. Acolo să jertfești Paștele, seara la apusul soarelui pe vremea ieșirii tale din Egipt. Să fierbi vita tăiată și să o mănânci în locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău. Și dimineața vei putea să te întorci și să te duci în corturile tale. 6 zile să mănânci azimi și a 7-a zi să fie o adunare de sărbătoare în cinstea Domnului Dumnezeului tău. Să nu faci nicio lucrare în ea. Să numeri 7 săptămâni. De când vei începe seceratul grâului, să începi să numeri 7 săptămâni. Apoi să prăznuiești sărbătoarea săptămânilor și să aduci daruri de bunăvoie, după binecuvântarea pe care ți-o va da Domnul Dumnezeul tău. Să te bucuri înaintea Domnului Dumnezeului tău, în locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău, ca să locuiască numele Lui acolo, tu, fiul tău și fiica ta, robul și roaba ta, levitul care va fi în cetățile tale, și străinul, orfanul și văduva, care vor fi în mijlocul tău. Să-ți aduci aminte că ai fost rob în Egipt și să păzești și să împlinești legile acestea. Să prăznuiești sărbătoarea corturilor 7 zile, după ce îți vei strânge roadele din arie și din teasc. Să te bucuri la sărbătoarea aceasta tu, fiul tău și fiica ta, robul și roaba ta, și levitul, străinul, orfanul și văduva care vor fi în cetățile tale. Să prăznuiești sărbătoarea 7 zile în cinstea Domnului Dumnezeului tău, în locul pe care îl va alege Domnul, căci Domnul Dumnezeul tău te va binecuvânta în toate rodurile tale și în tot lucrul mâinilor tale, și de aceea să fii vesel. De 3 ori pe an, toți bărbații să se înfățișeze înaintea Domnului Dumnezeului tău, în locul pe care îl va alege El, la sărbătoarea azimilor, la sărbătoarea săptămânilor și la sărbătoarea corturilor. Să nu se înfățișeze cu mâinile goale înaintea Domnului. Fiecare să dea ce va putea, după binecuvântarea pe care i-o va da Domnul Dumnezeul tău. Să pui judecători și dregători în toate cetățile pe care ți le dă Domnul Dumnezeul tău, după semințiile tale, și ei să judece poporul cu dreptate. Să n-atingi niciun drept, să nu cauți la fața oamenilor și să nu iei daruri, căci darurile orbesc ochii înțelepților și sucesc cuvintele celor drepți. Să urmezi cu scumpătate dreptatea, ca să trăiești și să stăpânești țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Să nu-ți așezi niciun idol de lemn lângă altarul pe care îl vei ridica Domnului Dumnezeului tău. Să nu ridici nici stâlpi idolești care sunt urâți de Domnul Dumnezeul tău. Capitolul 17. Să n-aduci jertfă Domnului Dumnezeului tău vreun bou sau vreun miel care să aibă vreun cusur sau vreo meteahnă trupească, căci ar fi o urăciune înaintea Domnului Dumnezeului tău. Se va găsi poate în mijlocul tău, într-una din cetățile pe care ți le dă Domnul Dumnezeul tău, un bărbat sau o femeie care să facă ce este rău înaintea Domnului Dumnezeului tău și care să calce legământul lui, care să meargă după alți Dumnezei ca să le slujească și să se închine înaintea lor, după soare, lună sau toată oștirea cerurilor, așa cum eu n-am poruncit. De îndată ce vei lua cunoștință și vei afla lucrul acesta, să faci cercetări amănunțite. Dacă lucrul este adevărat, dacă faptul este întemeiat, dacă urăciunea aceasta a fost săvârșită în Israel, atunci să aduci la porțile cetății tale pe bărbatul sau femeia care va fi vinovat de această faptă rea, și să ucizi cu pietre sau să pedepsești cu moartea pe bărbatul acela sau pe femeia aceea. Cel vinovat de moarte să fie omorât pe mărturia a 2 sau 3 martori, să nu fie omorât pe mărturia unui singur martor. Întâi, mâna martorilor să se ridice asupra lui ca să-l omoare, și apoi mâna întregului popor. Să scoți astfel răul din mijlocul tău. Dacă ți se va părea prea greu de judecat o pricină privitoare la un omor, la o neînțelegere sau la o rănire, și va da prilej la ceartă în lăuntrul cetății tale, să te scoli și să te sui la locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău. Să te duci la preoți leviți și la cel ce va împlini atunci slujba de judecător,
să-i întrebi și ei îți vor spune hotărârea legii. Să faci cum îți vor spune ei în locul pe care îl va alege Domnul și să ai grijă să faci cum te vor învăța ei. Să faci după legea pe care te vor învăța și după hotărârea pe care o vor rosti ei. Să nu te abați de la ce-ți vor spune ei nici la dreapta, nici la stânga. Omul care din mândrie nu va asculta de preotul pus acolo ca să slujească Domnului Dumnezeului tău, sau care nu va asculta de judecător, omul acela să fie pedepsit cu moartea. Să scoți astfel răul din mijlocul lui Israel, pentru ca tot poporul să audă și să se teamă și să nu se mai îngânfe. După ce vei intra în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău și o vei stăpâni, după ce îți vei așeza locuința și vei zice, vreau să pun peste mine un împărat, ca toate neamurile care mă înconjoară. Să pui peste tine ca împărat pe acela pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău, și anume, să iei un împărat din mijlocul fraților tăi. Nu vei putea să pui împărat pe un străin care să nu fie fratele tău. Dar să n-aibă mulți cai și să nu întoarcă pe popor în Egipt, ca să aibă mulți cai. Căci Domnul v-a zis, să nu vă mai întoarceți pe drumul acela. Să n-aibă un mare număr de neveste ca să nu îi se abată inima și să nu strângă mari grămezi de argint și aur. Când se va așeza pe scaunul de domnie al împărăției lui, să scrie pentru el într-o carte o copie a acestei legi, pe care s-o ia de la preoții din neamul leviților. Va trebui să o aibă cu el și să o citească în toate zilele vieții lui, ca să învețe să se teamă de Domnul Dumnezeul lui, să păzească și să împlinească toate cuvintele din legea aceasta și toate poruncile acestea, pentru ca inima lui să nu se înalțe mai pe sus de frații lui și să nu se abată de la poruncile acestea nici la dreapta, nici la stânga, și să aibă astfel multe zile în împărăția lui, el și copiii lui în mijlocul lui Israel. Capitolul 18. Preoții, leviții și toată seminția lui Levi să n-aibă nici parte de moșie, nici moștenire în Israel. Să se hrănească din jertfele mistuite de foc în cinstea Domnului și din darurile aduse Domnului. Să n-aibă moștenire în mijlocul fraților lor. Domnul va fi moștenirea lor, cum le-a spus. Iată care va fi dreptul preoților de la popor. Cei ce vor aduce o jertfă, fie bou, fie miel, să dea preotului spata, fălcile și pântecele. Să-i dai cele dintâi roade din grâul tău, din mustul tău și din undelemnul tău și pârga din lâna oilor tale. Căci pe el l-a ales Domnul Dumnezeul tău dintre toate semințiile ca să facă slujba în numele Domnului, el și fiii lui în toate zilele. Când va pleca un levit din una din cetățile tale, din locul unde locuiește el în Israel, ca să se ducă, după deplina dorința sufletului său, în locul pe care îl va alege Domnul, și va face slujbă în numele Domnului Dumnezeului tău, ca toți frații lui leviți care stau înaintea Domnului, va primi ca hrană o parte la fel cu a lor, și pe lângă ea se va bucura și de veniturile ieșite din vânzarea averii lui părintești. După ce vei intra în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău, să nu te înveți să faci după urăciunile neamurilor acelor. Să nu fie la tine nimeni care să-și treacă pe fiul sau pe fiica lui prin foc, nimeni care să aibă meșteșugul de ghicitor, de cititor în stele, de vestitor al viitorului, de vrăjitor, de descântător, nimeni care să întrebe pe cei ce cheamă duhurile sau dau cu ghiocul, nimeni care să întrebe pe morți. Căci oricine face aceste lucruri este o urăciune înaintea Domnului și din pricina acestor lucruri va izgoni Domnul Dumnezeul tău pe aceste neamuri dinaintea ta. Tu să te ții în totul totului tot, numai de Domnul Dumnezeul tău. Căci neamurile acelea pe care le vei izgoni ascultă de cei ce citesc în stele și de ghicitori, dar ție, Domnul Dumnezeul tău nu-ți îngăduie lucrul acesta. Domnul Dumnezeul tău îți va ridica din mijlocul tău, dintre frații tăi, un proroc ca mine, să ascultați de el. Astfel, el va răspunde la cererea pe care ai făcut-o Domnului Dumnezeului tău la Horeb, în ziua adunării poporului, când ziceai: să nu mai aud glasul Domnului Dumnezeului meu și să nu mai văd acest foc mare, ca să nu mor. Atunci Domnul mi-au zis, și-au zis ei, este bine. Le voi ridica din mijlocul fraților lor un proroc ca tine. Voi pune cuvintele mele în gura lui și el le va spune tot ce îi voi porunci eu. Și dacă cineva nu va asculta de cuvintele mele, pe care le va spune el în numele meu, eu îi voi cere socoteală. Dar prorocul care va avea îndrăzneala să spună în numele meu un cuvânt, pe care nu îi voi porunci să-l spună,
sau care va vorbi în numele altor Dumnezei, prorocul acela să fie pedepsit cu moartea. Poate că vei zice în inima ta, cum vom cunoaște cuvântul pe care nu-l va spune Domnul? Când ceea ce va spune prorocul acela în numele Domnului nu va avea loc și nu se va întâmpla, va fi un cuvânt pe care nu l-a spus Domnul. Prorocul acela l-a spus din îndrăzneală, să n-ai teamă de el. Capitolul 19. După ce Domnul Dumnezeul tău va nimici toate neamurile acelea a căror țară ți-o dă Domnul, Dumnezeul tău, după ce le vei izgoni și vei locui în cetățile și în casele lor, să desparți 3 cetăți în mijlocul țării pe care ți-o dă în stăpânire Domnul Dumnezeul tău. Să faci drumuri și să împarți în 3 părți ținutul țării pe care ți-o va da ca moștenire Domnul Dumnezeul tău. Să faci așa, pentru ca orice ucigaș să poată fugi în cetățile acestea. Legea aceasta să fie pentru ucigașul care va fugi acolo ca să-și scape viața, când va omorî fără voie pe aproapele său, fără să-i fi fost vrășmaș mai înainte. Așa de pildă, un om se va duce să taie lemne în pădure cu un alt om. Ridică săcurea cu mâna ca să taie copacul, pierul scapă din coadă, lovește pe tovarășul său și-l omoară. Atunci, el să fugă într-una din cetățile acestea ca să-și scape viața. Pentru că nu cumva răzbunătorul sângelui, aprins de mânie și urmărind pe ucigaș, să-l ajungă fiind prea lung drumul și să lovească de moarte pe cel ce nu era vinovat de moarte, fiindcă mai înainte nu fusese vrăjmaș aproape lui său. De aceea îți dau porunca aceasta, să desparți 3 cetăți. Când Domnul Dumnezeul tău îți va lărgi hotarele cum a jurat părinților tăi și îți va da toată țara pe care a făgăduit părinților tăi că ți-o va da, numai să păzești și să împlinești toate aceste porunci pe care ți le dau astăzi, ca să iubești pe Domnul Dumnezeul tău și să umbli totdeauna pe căile Lui. Atunci să mai adaugi 3 cetăți la cele 3, pentru ca să nu fie vărsat sângele celui nevinovat în mijlocul țării pe care ți-o dă de moștenire Domnul Dumnezeul tău și astfel să fii vinovat de omor. Dar dacă un om fuge într-una din aceste cetăți după ce a întins lațuri aproape lui său din vrăjmășie împotriva lui, după ce s-a aruncat asupra lui și l-a lovit, așa încât i-a pricinuit moartea, bătrânii din cetatea lui să trimeată să-l prindă și să-l dea în mâinile răzbunătorului sângelui ca să moară. Să n-ai milă de el și să ștergi din Israel sângele celui nevinovat, ca să fii fericit. Să nu muți hotarele aproapelui tău puse de strămoșii tăi în moștenirea pe care vei avea-o în țara pe care ți-o dă în stăpânire Domnul Dumnezeul tău. Un singur martor nu va fi de ajuns împotriva unui om, ca să deverească vreo nelegiuire sau vreun păcat oarecare. Un fapt nu va putea fi întemeiat decât pe mărturia a 2 sau 3 martori. Când un martor mincinos se va ridica împotriva cuiva ca să-l învinuiască de vreo nelegiuire, cei 2 oameni cu pricina să se înfățișeze înaintea Domnului, înaintea preoților și judecătorilor care vor fi atunci în slujbă. Judecătorii să facă cercetări amănunțite. Dacă se va afla că martorul acela este un martor mincinos și că a făcut o mărturisire mincinoasă împotriva fratelui său, atunci să-i faceți cum avea el de gând să facă fratelui său, să scoți astfel răul din mijlocul tău. În felul acesta, ceilalți vor auzi și se vor teme și nu se va mai face o faptă așa de nelegiuită în mijlocul tău. Să n-ai nicio milă, ci să ceri, viață pentru viață, ochi pentru ochi, dinte pentru dinte, mână pentru mână, picior pentru picior. Capitolul 20. Când vei merge la război împotriva vrăjmașilor tăi și vei vedea cai și cară și un popor mai mare la număr decât tine, să nu te temi de ei, căci Domnul Dumnezeul tău, care te-a scos din țara Egiptului, este cu tine. La apropierea luptei, preotul să vină și să vorbească poporului. Să le spună, ascultă Israele, voi astăzi sunteți aproape de luptă împotriva vrăjmașilor voștri. Să nu vi se turbure inima, fiți fără teamă, nu vă spăimântați, nu vă îngroziți dinaintea lor. Căci Domnul Dumnezeul vostru merge cu voi, ca să bată pe vrăjmașii voștri, ca să vă mântuiască. Mai mari oștirii să vorbească apoi poporului și să zică, cine a zidit o casă nouă și nu s-a așezat încă în ea, să plece și să se întoarcă acasă, ca să nu moară în luptă și să se așeze altul în ea.
Cine a sărit o vie și n-a mâncat încă din ea, să plece și să se întoarcă acasă, ca să nu moară în luptă și să mănânce altul din ea. Cine s-a logodit cu o femeie și n-a luat-o încă, să plece și să se întoarcă acasă, ca să nu moară în luptă și să o ia altul. Mai mari oștirii să vorbească mai departe poporului și să spună: cine este fricos și slab la inimă, să plece și să se întoarcă acasă, ca să nu moaie inima fraților lui. După ce mai mari oștirii vor isprăvi de vorbit poporului, să așeze pe căpeteniile oștirii în fruntea poporului. Când te vei apropia de o cetate ca să te bați împotriva ei, să o îmbii cu pace. Dacă primește pacea și îți deschide porțile, tot poporul care se va afla în ea să-ți dea bir și să-ți fie supus. Dacă nu primește pacea cu tine și vrea să facă război cu tine, atunci să o împresori. Și după ce Domnul Dumnezeul tău o va da în mâinile tale, să treci prin ascuțișul săbiei pe toți cei de parte bărbătească. Dar să iei pentru tine nevestele, copiii, vitele și tot ce va mai fi în cetate, toată prada, și să mănânci toată prada vrăjmașilor tăi, pe care ți-i va da în mână Domnul Dumnezeul tău. Așa să faci cu toate cetățile care vor fi foarte departe de tine și care nu fac parte din cetățile neamurilor acestora. Dar în cetățile popoarelor acestora, a căror țară ți-o dă ca moștenire Domnul Dumnezeul tău, să nu lași cu viață nimic care sufle, ci să nimicești cu desăvârșire popoarele acelea, pe hetiți, pe amoriți, pe cananiți, pe fereziți, pe heviți și iebusiți, cum ți-a poruncit Domnul Dumnezeul tău, ca să nu vă învețe să faceți după toate urciunile pe care le fac ei pentru Dumnezeii lor și să păcătuiți astfel împotriva Domnului Dumnezeului vostru. Dacă veți împresura multe zile o cetate cu care ești în război, ca să o cucerești, pomii să nu-i strici, tăindu-i cu securea, să mănânci din ei și să nu-i tai, căci pomul de pe câmp este oare un om ca să fie nimicit prin împresurare de tine? Numai copacii pe care îi vei ști că nu sunt pomi buni de mâncat, vei putea să-i strici și să-i tai, și vei putea să faci cu ei întărituri împotriva cetății care este în război cu tine, până va cădea. Capitolul 21. Dacă în țara pe care ți-o dă în stăpânire Domnul Dumnezeul tău se găsește întins în mijlocul unui câmp un om ucis, fără să se știe cine l-a lovit, bătrânii și judecătorii tăi să se ducă să măsoare depărtarea de la trupul mort până în cetățile de prin prejur. Când se va hotărî cetatea cea mai apropiată de trupul mort, bătrânii din cetatea aceea să ia o vițea care să nu fi fost pusă la muncă și care să nu fi tras la jug. Să ducă vițeaua aceea într-o vale cu apă care nu seacă niciodată și unde nu se ară, nici nu se seamănă. Și acolo să taie capul vițelei în vale. Atunci să se apropie preoții, fiii lui Levi, căci pe ei a ales Domnul Dumnezeul tău ca să-i slujească și să binecuvinteze numele Domnului, și ei trebuie să hotărească în orice ceartă și în orice rănire. Toți bătrânii din cetatea aceea, cea mai apropiată de trupul mort, să-și spele mâinile pe vițeaua căreia i-au tăiat capul în vale. Și luând cuvântul să zică: mâinile noastre n-au vărsat sângele acesta și ochii noștri nu l-au văzut vărsându-se. Iartă, Doamne, pe poporul tău Israel pe care l-ai răscumpărat. Nu pune sângele nevinovat în socoteala poporului tău Israel. Și sângele acela nu-i va fi pus la socoteală. Astfel trebuie să curăți din mijlocul tău sângele nevinovat, făcând ce este plăcut înaintea Domnului. Când vei merge la război împotriva vrăjmașilor tăi, dacă Domnul îi dă în mâinile tale și vei lua prinși din ei, poate că printre cei prinși vei vedea o femeie frumoasă și vei dori să o iei de nevastă. Atunci să o aduci în lăuntrul casei tale. Ea să-și radă capul și să-și taie unghiile, să-și lepe de hainele pe care le purta când a fost prinsă, să locuiască în casa ta și să plângă pe tatăl și pe mama ei o lună de zile. După aceea să te duci la ea, să-i fii bărbat și ea să-ți fie nevastă. Dacă nu-ți va mai place, să o lași să plece unde va voi, dar nu vei putea să o vinzi pe argint, nici să te porți cu ea ca cu o roabă, pentru că ai înjosit-o. Dacă un om care are două neveste iubește pe una și nu iubește pe cealaltă, și dacă are copii cu ele, din care întâiul născut este de la nevasta pe care nu o iubește, când își va împărți averile între fiii lui, nu va putea face întâi născut pe fiul aceleia pe care o iubește, în locul fiului aceleia pe care nu o iubește și care este întâiul născut, ci să recunoască de întâi născut pe fiul aceleia pe care nu o iubește și să-i dea o parte îndoită din averea lui, căci fiul acesta este cel dintâi rod al puterii lui,
și lui îi se cuvine dreptul de întâi născut. Dacă un om are un fiu neascultător și îndărătnic, care n-ascultă nici de glasul tatălui său, nici de glasul mamei sale, și nu-i ascultă nici chiar după ce l-au pedepsit, tatăl și mama să-l ia și să-l ducă la bătrânii cetății lui și la poarta locului în care locuiește. Să spună bătrânilor cetății lui: iată, fiul nostru este neascultător și îndărătnic, n-ascultă de glasul nostru și este lacom și bețiv. Și toți oamenii din cetatea lui să-l ucidă cu pietre și să moară. Astfel să cureți răul din mijlocul tău, pentru ca tot Israelul să audă și să se teamă. Dacă se va omorî un om care a săvârșit o nelegiuire vrednică de pedeapsa cu moartea și l-ai spânzurat de un lemn, trupul lui mort să nu stea noaptea pe lemn, ci să-l îngropi în aceeași zi, căci cel spânzurat este blestemat înaintea lui Dumnezeu, și să nu spurci țara pe care ți-o dă de moștenire Domnul Dumnezeul tău. Capitolul 22. Dacă vezi rătăcindu-se boul sau oaia fratelui tău, să nu le ocolești, ci să le aduci la fratele tău. Dacă fratele tău nu locuiește lângă tine și nu-l cunoști, să iei dobitocul la tine acasă și să rămână la tine până ce-l cere fratele tău, și atunci să-i-l dai. Tot așa să faci și cu măgarul lui, tot așa să faci și cu haina lui, și tot așa să faci cu orice lucru pierdut de el și găsit de tine, să nu le ocolești. Dacă vezi măgarul fratelui tău sau boul lui căzut pe drum, să nu-l ocolești, ci să-i ajuți să-l ridice. Femeia să nu poarte îmbrăcăminte bărbătească și bărbatul să nu se îmbrace cu haine femeiești, căci oricine face lucrurile acestea este o urăciune înaintea Domnului Dumnezeului tău. Dacă întâlnești pe drum un cuib de pasăre într-un copac sau pe pământ, cu pui sau ouă, și mama lor șezând peste pui și peste ouă, să nu iei și pe mama și pe puii ei, ci să dai drumul mamei și să nu iei decât puii, ca să fii fericit și să ai zile multe. Când zidești o casă nouă, să-ți faci un pălimar împrejurul acoperișului, ca să nu aduci vină de sânge asupra casei tale, dacă s-ar întâmpla să cadă cineva de pe ea. Să nu sameni în via ta două feluri de semințe, ca nu cumva să întinezi și rodul seminței pe care ai semănat-o și rodul viei. Să nu arci un bou și un măgar înjugați împreună. Să nu porți o haină țesută din felurite fire, din lână și in unite împreună. Să faci ciucuri la cele 4 colțuri ale hainei cu care te vei înveli. Dacă un om care și-a luat o nevastă și s-a împreunat cu ea o urăște, apoi o învinuiește de lucruri nelegiuite și scoate nume rău, zicând: am luat pe femeia aceasta, m-am apropiat de ea și n-am găsit o fecioară. Atunci tatăl și mama fetei să ia semnele fecioriei ei și să le aducă înaintea bătrânilor cetății la poartă. Tatăl fetei să spună bătrânilor: am dat pe fiica mea de nevastă omului acestuia și el a început să o urască. Acum o învinuiește de lucruri nelegiuite, zicând: n-am găsit fecioară pe fiică ta. Dar iată semnele fecioriei fetei mele. Și să desfacă haina ei înaintea bătrânilor cetății. Bătrânii cetății să ia atunci pe omul acela și să-l pedepsească. Și pentru că a scos nume rău unei fecioare din Israel, să-l osândească la o gloabă de 100 sicli de argint, pe care să-i dea tatălui fetei. Ea să rămână nevasta lui și el nu va putea să o gonească toată viața lui. Dar dacă faptul este adevărat, dacă fata nu s-a găsit fecioară, să scoată pe fată la ușa casei tatălui ei, să fie ucisă cu pietre de oamenii din cetate și să moară, pentru că a săvârșit o mișelie în Israel, curvind în casa tatălui ei. Să cureți astfel răul din mijlocul tău. Dacă se va găsi un bărbat culcat cu o femeie măritată, să moară amândoi, și bărbatul care s-a culcat cu femeia și femeia. Să cureți astfel răul din mijlocul lui Israel. Dacă o fată fecioară este logodită și o întâlnește un om în cetate și se culcă cu ea, să-i aduceți pe amândoi la poarta cetății, să-i ucideți cu pietră și să moară amândoi. Fata pentru că n-a țipat în cetate și omul pentru că a necinstit pe nevasta aproapelui său. Să cureți astfel răul din mijlocul tău. Dar dacă omul acela întâlnește în câmp pe fată logodită, o apucă cu sila și se culcă cu ea, numai omul care s-a culcat cu ea să fie pedepsit cu moartea. Fetei să nu-i faci nimic. Ea nu este vinovată de o nelegiuire vrednică de pedeapsa cu moarte, căci e ca și cu un om care se aruncă asupra aproapelui lui și-l omoară. Fata logodită pe care a întâlnit omul acela pe câmp a putut să strige, fără să fie cineva să-i sară în ajutor.
Dacă un om întâlnește o fată fecioară nelogodită, o apucă cu sila și se culcă cu ea, și se întâmplă să fie prinși. Omul care s-a culcat cu ea să dea tatălui fetei 50 de sicli de argint. Și pentru că a necinstit-o, să o ia de nevastă și nu va putea să o gonească toată viața lui. Nimeni să nu ia pe nevasta tatălui său și nici să nu ridice înveritoarea tatălui său. Capitolul 23. Cel scopit sau famenul să nu intre în adunarea Domnului. Cel născut din curvie să nu intre în adunarea Domnului, nici chiar al 10-lea neam al lui să nu intre în adunarea Domnului. Amonitul și Moabitul să nu intre în adunarea Domnului, nici chiar al 10-lea neam pe vecie. Pentru că nu v-au ieșit înainte cu pâine și apă pe drum la ieșirea voastră din Egipt, și pentru că au adus pe preț de argint împotriva ta pe Balaam fiul lui Beor, din Petor din Mesopotamia, ca să te blesteme. Dar Domnul Dumnezeul tău n-a voit să asculte pe Balaam. Și Domnul Dumnezeul tău a schimbat blestemul acela în binecuvântare, pentru că tu ești iubit de Domnul Dumnezeul tău. Să nu-ți pese nici de propășirea lor, nici de bunăstarea lor, toată viața ta pe vecie. Să nu urăști pe edomit, căci este fratele tău. Să nu urăști pe egiptean, căci ai fost străin în țara lui. Fiii care li se vor naște în al 3-lea neam să intre în adunarea Domnului. Când vei ieși cu astea împotriva vrăjmașilor tăi, ferește-te de orice lucru rău. Dacă va fi la tine cineva care să nu fie curat în urma vreunei întâmplări din timpul nopții, să iasă din tabără și să nu intre în tabără. Spre seară să se scalde în apă și după asfințitul soarelui va putea să se întoarcă în tabără. Să ai un loc afară din tabără și acolo să ieși afară. Între uneltele tale să ai o lopată cu care să sapi și să-ți acoperi murdăriile ieșite din tine când vei ieși afară. Căci Domnul Dumnezeul tău merge în mijlocul taberei tale, ca să te ocrotească și să-ți dea în mână pe vrăjmașii tăi dinaintea ta. Tabăra ta va trebui deci să fie sfântă, pentru ca Domnul să nu vadă la tine nimic necurat și să nu se abată de la tine. Să nu dai înapoi stăpânului său pe un rob care va fugi la tine după ce l-a părăsit. Să rămână la tine în mijlocul tău, în locul pe care îl va alege el, într-una din cetățile tale unde îi va plăcea. Să nu-l asuprești. Să nu fie nicio curvă din fetele lui Israel și să nu fie niciun sodomit din fiii lui Israel. Să n-aduci în casa Domnului Dumnezeului tău câștigul unei curve, nici prețul unui câine, ca împlinirea unei juruințe oarecare. Căci și unul și altul sunt o urăciune înaintea Domnului Dumnezeului tău. Să nu ceri nicio dobândă de la fratele tău, nici pentru argint, nici pentru merinde, pentru nimic care se împrumută cu dobândă. De la străin vei putea să iei dobândă, dar de la fratele tău să nu iei, pentru ca Domnul Dumnezeul tău să te binecuvinteze în tot ce vei face în țara pe care o vei lua în stăpânire. Dacă faci o juruință Domnului Dumnezeului tău, să nu pregeți să o împlinești, căci Domnul Dumnezeul tău îți va cere socoteala și te vei face vinovat de un păcat. Dacă te ferești să faci o juruință, nu faci un păcat. Dar să păzești și să împlinești ce-ți va ieși de pe buze, și anume juruințele pe care le vei face de bună voie Domnului Dumnezeului tău și pe care le vei rosti cu gura ta. Dacă intri în via aproapelui tău, vei putea să mănânci struguri după plac, până te vei sătura, dar în vas să nu iei. Dacă intri în holdele aproapelui tău, vei putea să culegi spice cu mâna, dar secerea în holdele aproapelui tău să nu pui. Capitolul 24. Când cineva își va lua o nevastă și se va însura cu ea, și s-ar întâmpla ca ea să nu mai aibă trecere înaintea lui, pentru că a descoperit ceva rușinos în ea, să-i scrie o carte de despărțire și după ce îi va da-o în mână, să-i dea drumul din casa lui. Ea să iasă de la el, să plece și va putea să se mărite după un alt bărbat. Dacă și acesta din urmă începe să o urască, îi scrie o carte de despărțire și după ce i-o dă în mână, îi dă drumul din casa lui. Sau dacă acest bărbat din urmă care a luat-o de nevastă moare, atunci bărbatul dintâi care îi dăduse drumul nu va putea să o ia iarăși de nevastă după ce s-a pângărit ea, căci lucrul acesta este o urăciune înaintea Domnului și să nu faci vinovată de păcat țara pe care ți-o dă de moștenire Domnul Dumnezeul tău. Când un om va fi însurat de curând, să nu se ducă la oaste și să nu se pună nicio sarcină peste el. Să fie scutit din pricina familiei timp de 1 an și să veselească astfel pe nevasta pe care și-a luat-o.
Să nu iei zeloc cele două pietre de râșniță, nici chiar piatra de râșniță de deasupra, căci ar însemna că iei zeloc însăși viața cuiva. Dacă se va găsi cineva care să fi furat pe vreunul din frații lui, pe vreunul din copiii lui Israel, și să-l fi făcut rob sau să-l fi vândut, hoțul acela să fie pedepsit cu moartea. Să curăți astfel răul din mijlocul tău. Ia seama bine și păzește-te de rana leprei. Și să faceți tot ce vă vor învăța preoții dintre leviți, să aveți grijă să lucrați după poruncile pe care li le-am dat. Adu-ți aminte ce a făcut Domnul Dumnezeul tău Mariei pe drum la ieșirea voastră din Egipt. Dacă ai vreo datorie la aproapele tău, să nu intri în casa lui ca să iei lucrul pus zelog, ci să stai afară, și cel pe care l-ai împrumutat să-ți aducă afară lucrul pus zelog. Dacă omul acela este sărac, să nu te culci cu lucrul luat zelog de la el la tine. Să îl dai înapoi la apusul soarelui, ca să se culce în haina lui și să te binecuvinteze. Și lucrul acesta ți se va socoti ca un lucru bun înaintea Domnului Dumnezeului tău. Să nu ne dreptățești pe simbriașul sărac și nevoiaș, fie că este unul din frații tăi, fie că este unul din străinii care locuiesc în țara ta, în cetățile tale. Să-i dai plata pentru ziua lui înainte de apusul soarelui, căci e sărac și o dorește mult. Altfel, ar striga către Domnul împotriva ta și te-ai face vinovat de un păcat. Să nu omori pe părinți pentru copii și să nu omori pe copii pentru părinți, fiecare să fie omorât pentru păcatul lui. Să nu te atingi de dreptul străinului și al orfanului și să nu iei zelog haina văduvei. Să-ți aduci aminte că ai fost rob în Egipt și că Domnul Dumnezeul tău te-a răscumpărat de acolo. De aceea îți dau aceste porunci ca să le împlinești. Când îți vei secera ogorul și vei uita un snop pe câmp, să nu te întorci să-l iei, să fie al străinului, al orfanului și al văduvei, pentru ca Domnul Dumnezeul tău să te binecuvinteze în tot lucrul mâinilor tale. Când îți vei scutura măslinii, să nu culegi a doua oară roadele rămase pe ramuri. Ele să fie ale străinului, ale orfanului și ale văduvei. Când îți vei culege via, să nu culegi a doua oară ciorchinele care rămân pe urma ta. Ele să fie ale străinului, ale orfanului și ale văduvei. Adu-ți aminte că ai fost rob în țara Egiptului. De aceea îți dau poruncile acestea ca să le împlinești. Capitolul 25. Când doi oameni vor avea o ceartă între ei și se vor înfățișa înaintea judecății ca să fie judecați, celui nevinovat să-i dea drumul, iar pe cel vinovat să-l osândească. Dacă cel vinovat este osândit să fie bătut, judecătorul să pune să-l întindă la pământ și să-i dea în fața lui un număr de lovitori potrivit cu greutatea vinei lui. Să nu pună să-i dea mai mult de 40 de lovitori, ca nu cumva, dându-i mai multe lovituri decât atât, fratele tău să fie înjosit înaintea ta. Să nu legi gura boului când trăieră grâul. Când frații vor locui împreună și unul din ei va muri fără să lase copii, nevasta mortului să nu se mărite afară cu un străin, ci cumnatul ei să se ducă la ea, să o ia de nevastă și să se însoare cu ea ca cumnat. Întâiul născut pe care îl va naște să moștenească pe fratele cel mort și să-i poarte numele, pentru ca numele acesta să nu fie șters din Israel. Dacă omul acesta nu vrea să ia pe cumnată sa, ea să se suie la poarta cetății la bătrân și să spună: cumnatul meu nu vrea să ridice în Israel numele fratelui său, nu vrea să mă ia de nevastă după dreptul de cumnat. Bătrânii cetății să-l cheme și să-i vorbească. Dacă el stăruiește și zice: nu vreau să o iau, atunci cumnată sa să se apropie de el în fața bătrânilor, să-i scoată încălțămintea din picior și să-l scuipe în față. Și luând cuvântul să zică: așa să se facă omului care nu voiește să ridice casa fratelui său. Și casa lui se va numi în Israel casa celui descălțat. Când doi oameni se vor certa unul cu altul și nevasta unuia se va apropia să scoată pe bărbatul său din mâna celui ce-l lovește, dacă întinde mâna și apucă pe acesta din urmă de părțile rușinoase, să-i tai mâna. Să n-ai nicio milă de ea. Să n-ai în sacul tău două feluri de greutăți, una mare și alta mică. Să n-ai în casă două feluri de efă, una mare și alta mică, ci să ai o greutate adevărată și dreaptă, să ai o efă adevărată și dreaptă, pentru ca să ai zile multe în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Căci oricine face aceste lucruri
oricine săvârșește o nedreptate este o urăciune înaintea Domnului Dumnezeului tău. Adu-ți aminte ce ți-a făcut Amalec pe drum la ieșirea voastră din Egipt. Cum te-a întâlnit pe drum și fără nicio teamă de Dumnezeu s-a aruncat asupra ta pe dinapoi, asupra tuturor celor ce se târau la coadă când erai obosit și slăit de putere. Când îți va da Domnul Dumnezeul tău odihnă, după ce te vei izbăvi de toți vrășmașii care te înconjoară, în țara pe care Domnul Dumnezeul tău ți-o dă ca moștenire și spre stăpânire, să ștergi pomenirea lui Amalec de sub ceruri, să nu uiți lucrul acesta. Capitolul 26. Când vei intra în țara pe care ți-o dă de moștenire Domnul Dumnezeul tău, când o vei stăpâni și te vei așeza în ea, să iei cele dintâi roade din toate rodurile pe care le vei scoate din pământ, în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău, să le pui într-un coș și să te duci la locul pe care îl va alege Domnul Dumnezeul tău, ca să facă să locuiască numele lui acolo. Să te duci la preotul care va fi în zilele acelea și să-i spui: mărturisesc astăzi înaintea Domnului Dumnezeului tău că am intrat în țara pe care Domnul a jurat părinților noștri că ne-o va da. Preotul să ia coșul din mâna ta și să-l pună înaintea altarului Domnului Dumnezeului tău. Apoi să iei iarăși cuvântul și să spui înaintea Domnului Dumnezeului tău: tatăl meu era un arameu, pribeag, gata să piară. S-a pogorât în Egipt cu puțini inși și s-a așezat acolo pentru o vreme. Acolo a ajuns un neam mare, puternic și mare la număr. Egiptenii ne-au chinuit, ne-au asuprit și ne-au supus la grea robie. Noi am strigat către Domnul Dumnezeul părinților noștri. Domnul ne-a auzit glasul și a văzut asuprirea, chinurile și necazurile noastre. Și Domnul ne-a scos din Egipt cu mână tare și cu braț întins, cu arătări înfricoșătoare, cu semne și minuni. El ne-a adus în locul acesta și ne-a dat țara aceasta, țară în care curge lapte și miere. Acum, iată, aduc cele dintâi roade din rodurile pământului pe care mi le-ai dat tu, Doamne. Să le pui înaintea Domnului Dumnezeului tău și să te închini înaintea Domnului Dumnezeului tău. Apoi să te bucuri cu levitul și cu străinul care va fi în mijlocul tău de toate bunurile pe care ți le-a dat Domnul Dumnezeul tău, ție și casei tale. După ce vei isprăvi de lua toată zeciuiala din rodurile tale, în anul al 3-lea, anul zeciuielii, s-o dai levitului, străinului, orfanului și văduvei, și ei să mănânce și să se sature în cetățile tale. Să spui înaintea Domnului Dumnezeului tău: am scos din casa mea ce este sfințit și l-am dat levitului, străinului, orfanului și văduvei, după toate poruncile pe care mi le-ai dat tu. N-am călcat, nici n-am uitat niciuna din poruncile tale. N-am mâncat nimic din aceste lucruri în timpul meu de jale, n-am îndepărtat nimic din ele pentru vreo întrebuințare necurată și n-am dat nimic din ele cu prilejul unui mort. Am ascultat de glasul Domnului Dumnezeului meu, am lucrat după toate poruncile pe care mi le-ai dat. Privește din locașul tău cel sfânt din ceruri și binecuvintează pe poporul tău Israel și țara pe care ne-ai dat-o, cum ai jurat părinților noștri, țara aceasta în care curge lapte și miere. Astăzi Domnul Dumnezeul tău îți poruncește să împlinești legile și poruncile acestea, să le păzești și să le împlinești din toată inima ta și din tot sufletul tău. Astăzi tu ai mărturisit înaintea Domnului că El va fi Dumnezeul tău, că vei umbla în căile Lui, vei păzi legile, poruncile și rânduielile Lui și vei asculta de glasul Lui. Și azi Domnul ți-a mărturisit că vei fi un popor al Lui, cum ți-a spus, dacă vei păzi toate poruncile Lui, și îți va da asupra tuturor neamurilor pe care le-a făcut, întâietate în slavă, în faimă și în măreție, și vei fi un popor sfânt pentru Domnul Dumnezeul tău, cum ți-a spus. Capitolul 27. Moise și bătrânii lui Israel au dat următoarea poruncă poporului: păziți toate poruncile pe care vi le dau astăzi. După ce veți trece Iordanul ca să intrați în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău, să ridici niște pietre mari și să le tencuiești cu var. Să scrii pe pietrele acestea toate cuvintele din legea aceasta după ce vei trece Iordanul, ca să intri în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău, țară în care curge lapte și miere, cum ți-a spus Domnul Dumnezeul părinților tăi. După ce veți trece Iordanul, să ridicați pe muntele Ebal pietrele acestea, pe care vă poruncesc azi să le ridicați,
și să le tencuiți cu var. Acolo să zidești un altar Domnului Dumnezeului tău, un altar de pietre peste care să nu treacă fierul. Din pietre întregi să zidești altarul Domnului Dumnezeului tău. Să aduci pe altarul acesta arderi de tot Domnului Dumnezeului tău. Să aduci jertfe de mulțumire și să mănânci acolo și să te bucuri înaintea Domnului Dumnezeului tău. Să scrii pe aceste pietre toate cuvintele legii acesteia, săpându-le foarte deslușit. Moise și preoții din neamul leviților au vorbit întregului Israel și au zis: Israele, ia aminte și ascultă. Astăzi tu te-ai făcut poporul Domnului Dumnezeului tău. Să asculți de glasul Domnului Dumnezeului tău și să împlinești poruncile și legile lui pe care ți le dau astăzi. În aceeași zi Moise a mai dat următoarea poruncă poporului. După ce veți trece Iordanul, Simeon, Levi, Iuda, Isahar, Iosif și Beniamin să stea pe muntele Garizim ca să binecuvinteze poporul. Iar Ruben, Gad, Asher, Zabulon, Dan și Neftali să stea pe muntele Ebal ca să rostească blestemul. Și leviții să ia cuvântul și să spună cu glas tare întregului Israel: Blestemat să fie omul care va face un chip cioplit sau un chip turnat, căci este o urăciune înaintea Domnului, un lucru ieșit din mâini de meșter și care îl va pune într-un loc ascuns. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce va nesocoti pe tatăl său și pe mama sa. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce va muta hotarele aproapelui său. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce va face pe un orb să rătăcească pe drum. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce se atinge de dreptul străinului, orfanului și văduvei. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce se va culca cu nevasta tatălui său, căci ridică învelitoarea tatălui său. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce se va culca cu vreo vită oarecare. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce se va culca cu soră sa, fiica tatălui său sau fiica mamei sale. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce se va culca cu soacră sa. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce va lovi pe aproapele lui înascuns. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cel ce va primi un dar ca să verse sângele celui nevinovat. Și tot poporul să răspunde: Amin. Blestemat să fie cine nu va împlini cuvintele legii acesteia și cine nu le va face. Și tot poporul să răspunde: Amin. Capitolul 28. Dacă vei asculta de glasul Domnului Dumnezeului tău, păzind și împlinind toate poruncile lui pe care ți le dau astăzi, Domnul Dumnezeul tău îți va da întâietate asupra tuturor neamurilor de pe pământ. Iată toate binecuvântările care vor veni peste tine și de care vei avea parte dacă vei asculta de glasul Domnului Dumnezeului tău. Vei fi binecuvântat în cetate și vei fi binecuvântat la câmp. Rodul pântecelui tău, rodul pământului tău, rodul turmelor tale, fătul vacilor și oilor tale, toate acestea vor fi binecuvântate. Coșnița și postava ta vor fi binecuvântate. Vei fi binecuvântat la venirea ta și vei fi binecuvântat la plecarea ta. Domnul îți va da biruință asupra vrăjmașilor tăi, care se vor ridica împotriva ta. Pe un drum vor ieși împotriva ta, dar pe 7 drumuri vor fugi dinaintea ta. Domnul va face ca binecuvântarea să fie cu tine în grânarele tale și în toate lucrurile pe care vei pune mână. Te va binecuvânta în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Vei fi pentru Domnul un popor sfânt, cum ți-a jurat El, dacă vei păzi poruncile Domnului Dumnezeului tău și vei umbla pe căile Lui. Toate popoarele vor vedea că tu porți numele Domnului și se vor teme de tine. Domnul te va copleși cu bunătăți, înmulțind rodul trupului tău, rodul turmelor tale și rodul pământului tău, în țara pe care Domnul a jurat părinților tăi că ți-o va da. Domnul îți va deschide comoara lui cea bună, cerul, ca să trimită țării tale ploaie la vreme și ca să binecuvinteze tot lucrul mâinilor tale. Vei da cu împrumut multor neamuri, dar tu nu vei lua cu împrumut. Domnul te va face să fii cap, nu coadă. Totdeauna vei fi sus și niciodată nu vei fi jos, dacă vei asculta de poruncile Domnului Dumnezeului tău, pe care ți le dau astăzi, dacă le vei păzi și le vei împlini,
și nu te vei abate nici la dreapta, nici la stânga, de la toate poruncile pe care vi le dau astăzi, ca să vă duceți după alți Dumnezei și să le slujiți. Dar dacă nu vei asculta de glasul Domnului Dumnezeului tău, dacă nu vei păzi și nu vei împlini toate poruncile Lui și toate legile Lui, pe care ți le dau astăzi, iată toate blestemurile care vor veni peste tine și de care vei avea parte. Vei fi blestemat în cetate și vei fi blestemat pe câmp. Coșnița și postava ta vor fi blestemate. Rodul trupului tău, rodul pământului tău, fătul vacilor tale și fătul oilor tale, toate vor fi blestemate. Vei fi blestemat la venirea ta și vei fi blestemat la plecarea ta. Domnul va trimite împotriva ta blestemul, tulburarea și amenințarea, în mijlocul tuturor lucrurilor de care te vei apuca, până vei fi nimicit, până vei pieri curând, din pricina răutății faptelor tale, care te-a făcut să mă părăsești. Domnul va trimite peste tine ciuma, până te va nimici în țara pe care o vei lua în stăpânire. Domnul te va lovi cu lingoare, cu friguri, cu oblinteală, cu căldură arzătoare, cu secetă, cu rugină în grâu și cu tăciune care te vor urmări până vei pieri. Cerul deasupra capului tău va fi de aramă și pământul sub tine va fi de fier. Domnul va trimite țării tale în loc de ploaie praf și pulbere, care va cădea din cer peste tine până vei fi nimicit. Domnul te va face să fii bătut de vrășmașii tăi. Pe un drum vei ieși împotriva lor, dar pe 7 drumuri vei fugi dinaintea lor. Și vei fi o groază pentru toate împărățiile pământului. Trupul tău mort va fi hrana tuturor păsărilor cerului și fiarelor pământului. Și nu va fi nimeni care să le sperie. Domnul te va bate cu buba rea a Egiptului, cu bube rele la șezut, cu râie și cu pecincine, de care nu vei putea să te vindeci. Domnul te va lovi cu nebunie, cu orbire, cu rătăcirea minții și vei bâșbâi pe întuneric ziua în amiază mare, ca orbul pe întuneric. Nu vei avea noroc în treburile tale și în toate zilele vei fi apăsat, prădat, și nu va fi nimeni care să-ți vină în ajutor. Vei avea logodnică și altul se va culca cu ea. Vei zidi casă și nu vei locui. Vei sădi vie și nu vei mânca din ea. Boul tău va fi junghiat sub ochii tăi și nu vei mânca din el. Ți se va răpi măgarul dinaintea ta și nu ți se va da înapoi. Oile tale vor fi date vrăjmașilor tăi și nu va fi nimeni care să-ți vină în ajutor. Fiii tăi și fiicele tale vor fi date ca roabe pe mâna altui popor. Ți se vor topi ochii de dor, uitându-te toată ziua după ei, și mâna ta va fi fără putere. Un popor pe care nu-l cunoști va mânca rodul pământului tău și tot venitul lucrului tău, și în toate zilele vei fi apăsat și zdrobit. Priveliștea pe care o vei avea sub ochi te va face să înnebunești. Domnul te va lovi cu o bubă rea la genunchi și la coapse și nu te vei putea vindeca de ea. Te va lovi de la talpa piciorului până în creștetul capului. Domnul te va duce pe tine și împăratul pe care îl vei pune peste tine la un neam pe care nu l-ai cunoscut nici tu, nici părinții tăi. Și acolo vei sluji altor Dumnezei de lemn și de piatră. Și vei fi de pomină, de batjocură și de râs, printre toate popoarele la care te va duce Domnul. Vei sămăna multă sămânță pe câmpul tău și vei strânge puțin, căci o vor mânca toate lăcustele. Vei sădi vii și le vei lucra, dar vin nu vei bea, ba nici nu vei culege, căci o vor mânca viermii. Vei avea măslin pe toată întinderea țării tale și nu te vei unge cu un de lemn, căci măslinele vor cădea. Vei naște fii și fiice, dar nu vor fi ai tăi, căci se vor duce în robie. Omizile îți vor mânca toți pomii și rodul pământului. Străinul care va fi în mijlocul tău se va ridica tot mai sus peste tine, iar tu te vei pogori tot mai jos. El îți va da cu împrumut și tu nu-i vei da cu împrumut. El va fi fruntea și tu vei fi coadă. Toate blestemurile acestea vor veni peste tine, te vor urmări și te vor ajunge până vei fi nimicit, pentru că n-ai ascultat de glasul Domnului Dumnezeului tău, pentru că n-ai păzit poruncile Lui și legile Lui pe care ți le-a dat. Ele vor fi veșnic ca niște semne și minuni pentru tine și sămânța ta. Pentru că în mijlocul belșugului tuturor lucrurilor n-ai slujit Domnului Dumnezeului tău cu bucurie și cu dragă inimă. Vei sluji în mijlocul foamei, setei, goliciunii și lipsei de toate, vrăjmașilor tăi, pe care îi va trimite Domnul împotriva ta. El îți va pune pe grumaz un juc de fier, până te va nimici. Domnul va aduce de departe, de la marginile pământului, un neam care va cădea peste tine cu zbor de vulturi, un neam a cărui limbă nu vei înțelege, un neam cu înfățișare sălbatică
și care nu se va sfii de cel bătrân, nici nu va avea milă de copii. El va mânca rodul turmelor tale și rodul pământului tău, până vei fi nimicit. Nu-ți va lăsa nici grâu, nici must, nici un de lemn, nici viței de la vaci, nici miei de la oi, până te va face să pierzi. Te va împresura în toate cetățile tale până îți vor cădea zidurile, aceste ziduri înalte și tari, în care îți pusese încrederea pe toată întinderea țării tale. Te va împresura în toate cetățile tale, în toată țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. În strâmtorarea și necazul în care te va aduce vrăjmașul tău, vei mânca rodul trupului tău, carnea fiilor și fiicelor tale, pe care ți-i va da Domnul Dumnezeul tău. Omul cel mai gingaș și cel mai milos dintre voi se va uita rău la fratele său, la nevasta care se odihnește pe sânul lui, la copiii pe care i-a cruțat. Nu va da niciunuia din ei din carnea copiilor lui cu care se hrănește, fiindcă nu-i va mai rămânea nimic în mijlocul strâmtorării și necazului în care te va aduce vrăjmașul tău în toate cetățile tale. Femeia cea mai gingașă și cea mai miloasă dintre voi, care de gingașă și miloasă ce era, nu știa cum să calce mai ușor cu piciorul pe pământ, va privi fără milă pe bărbatul care se odihnește la sânul ei, pe fiul și pe fiica ei. Nu le va da nimic din pielița noului născut, pielița ieșită din picioarele ei și din copiii pe care îi va naște, căci ducând lipsă de toate, îi va mânca în ascuns, din pricina strâmtorării și necazului în care te va aduce vrăjmașul tău în cetățile tale. Dacă nu vei păzi și nu vei împlini toate cuvintele legii acesteia scrise în cartea aceasta, dacă nu te vei teme de acest nume slăvit și înfricoșat, adică de Domnul Dumnezeul tău, Domnul te va lovi în chip minunat pe tine și sămânța ta, cu răni mari și îndelungate, cu boli grele și necurmate. Va aduce peste tine toate bolile Egiptului de care tremurai și ele se vor lipi de tine. Ba încă, Domnul va aduce peste tine până vei fi nimicit toate felurile de boli și de răni care nu sunt pomenite în cartea legii acesteia. După ce ați fost atât de mulți ca stelele cerului, nu veți mai rămânea decât un mic număr, pentru că n-ai ascultat de glasul Domnului Dumnezeului tău. După cum Domnul se bucura să vă facă bine și să vă înmulțească, tot așa Domnul se va bucura să vă piardă și să vă nimicească. Și veți fi smulși din țara pe care o vei lua în stăpânire. Domnul te va împrăștia printre toate neamurile de la o margine a pământului la cealaltă. Și acolo vei sluji altor Dumnezei pe care nu i-ai cunoscut nici tu, nici părinții tăi, Dumnezei de lemn și de piatră. Între aceste neamuri nu vei fi liniștit și nu vei avea un loc de odihnă pentru talpa picioarelor tale. Domnul îți va face inima fricoasă, ochii lâncezi și sufletul îndurerat. Viața îți va sta nehotărâtă înainte, vei tremura zi și noapte, nu vei fi sigur de viața ta. În groaza care îți va umplea inima și în fața lucrurilor pe care ți le vor vedea ochii, dimineața vei zice, o, de-ar veni seara, și seara vei zice, o, de-ar veni dimineața. Și Domnul te va întoarce pe corăbii în Egipt și vei face drumul acesta despre care îți spusesem să nu-l mai vezi. Acolo vă veți vinde vrăjmașilor voștri ca robi și roabe și nu va fi nimeni să vă cumpere. Capitolul 29. Iată cuvintele legământului pe care a poruncit lui Moise Domnul să-l încheie cu copiii lui Israel în țara Moabului, afară de legământul pe care îl încheiase cu ei la Horeb. Moise a chemat pe tot Israelul și le-a zis: Ați văzut tot ce a făcut Domnul sub ochii voștri în țara Egiptului lui Faraon, tuturor supușilor lui și întregei lui țări. Marile încercări pe care ți le-au văzut ochii, minunile și semnele acelea mari. Dar Domnul nu v-a dat minte să pricepeți, nici ochi să vedeți, nici urechi să auziți până în ziua de azi. Totuși el zice, eu v-am călăuzit 40 de ani în pustie. Hainele nu vi s-au învechit pe voi și încălțămintea nu vi s-a învechit în picior. Pâine n-ați mâncat și n-ați băut nici vin, nici băutură tare, ca să cunoașteți că eu sunt Domnul Dumnezeul vostru. Ați ajuns în locul acesta. Sihon, împăratul Hezbonului, și Og, împăratul Basanului, ne-au ieșit înainte ca să ne bată și i-am bătut. Le-am luat țara și am dat-o în stăpânire rubeniților, gadiților și la jumătate din seminția manasiților. Să păziți dar cuvintele legământului acestuia și să le împliniți, ca să izbutiți în tot ce veți face. Astăzi stați înaintea Domnului Dumnezeului vostru, voi toți, căpeteniile semințiilor voastre, bătrânii voștri, mai mari oștirii voastre, toți bărbații din Israel,
copiii voștri, nevestele voastre și străinul care este în mijlocul taberii tale, de la cel ce-ți taie lemne până la cel ce-ți scoate apă. Stai ca să intri în legământ cu Domnul Dumnezeul tău, în legământul acesta încheiat cu jurământ, și pe care Domnul Dumnezeul tău îl încheie cu tine în ziua aceasta, ca să te facă azi poporul lui și el să fie Dumnezeul tău, cum ți-a spus și cum a jurat părinților tăi Avraam, Isaac și Iacov. Nu numai cu voi încheie legământul acesta încheiat cu jurământ, ci atât cu cei ce sunt aici printre noi, de față în ziua aceasta înaintea Domnului Dumnezeului nostru, cât și cu cei ce nu sunt aici printre noi în ziua aceasta. Știți cum am locuit în țara Egiptului și cum am trecut prin mijlocul neamurilor pe care le-ați străbătut. Ați văzut urăciunile și idolilor, lemnul și piatra, argintul și aurul care erau la ele. Să nu fie între voi nici bărbat, nici femeie, nici familie, nici seminție a căror inimă să se abată azi de la Domnul Dumnezeul nostru, ca să se ducă să slujească dumnezeilor neamurilor acelora. Să nu fie printre voi nicio rădăcină care să aducă o travă și pelin. Nimeni, după ce a auzit cuvintele legământului acestuia încheiat cu jurământ, să nu se laude în inima lui și să zică: voi avea pacea, chiar dacă aș urma după pornirile inimii mele și chiar dacă aș adăuga beția la sete. Pe acela Domnul nu-l va ierta, ci atunci mânia și gelozia Domnului se vor aprinde împotriva omului aceluia, toate blestemurile scrise în cartea aceasta vor veni peste el și Domnul îi va șterge numele de sub ceruri. Domnul îl va despărți spre pieirea lui din toate semințiile lui Israel și îi va face după toate blestemurile legământului scris în această carte a legii. Vârsta de oameni care va veni, copiii voștri care se vor naște după voi și străinul care va veni dintr-o țară depărtată, la vederea urgiilor și bolilor cu care va lovi Domnul țara aceasta, la vederea pucioasei, sării și arderii întregului ținut, unde nu va fi nici sămânță, nici rod, nici o iarbă care să crească, întocmai ca la surparea Sodomei, Gomorei, Admei și Țeboimului, pe care le-a nimicit Domnul în mânia și urgia lui. Toate neamurile vor zice: pentru ce a făcut Domnul astfel țării acesteia? Pentru ce această mânie aprinsă, această mare urgie? Și li se va răspunde: pentru că au părăsit legământul încheiat cu ei de Domnul Dumnezeul părinților lor, când i-a scos din țara Egiptului. Pentru că s-au dus să slujească altor dumnezei și să se închină înaintea lor, dumnezei pe care ei nu-i cunoșteau și pe care nu li dăduse Domnul. De aceea s-a aprins Domnul de mânie împotriva acestei țări și a adus peste ea toate blestemurile scrise în cartea aceasta. Domnul i-a smuls din țara lor cu mânie, cu urgie, cu o mare iuțime și i-a aruncat într-o altă țară, cum se vede azi. Lucrurile ascunse sunt ale Domnului Dumnezeului nostru, iar lucrurile descoperite sunt ale noastre și ale copiilor noștri pe vecie, ca să împlinim toate cuvintele legii acesteia. Capitolul 30. Când se vor întâmpla toate aceste lucruri, binecuvântarea și blestemul pe care le pun înaintea ta, dacă le vei pune la inimă în mijlocul tuturor neamurilor între care te va risipi Domnul Dumnezeul tău, dacă te vei întoarce la Domnul Dumnezeul tău și dacă vei asculta de glasul lui din toată inima ta și din tot sufletul tău, tu și copiii tăi, potrivit cu tot ce-ți poruncesc azi, atunci Domnul Dumnezeul tău va aduce înapoi robii tăi și va avea milă de tine. Te va strânge iarăși din mijlocul tuturor popoarelor la care te va împrăștia Domnul Dumnezeul tău. Chiar dacă ai fi risipit până la cealaltă margine a cerului, chiar și de acolo te va strânge Domnul Dumnezeul tău și acolo se va duce să te caute. Domnul Dumnezeul tău te va aduce în țara pe care o stăpâneau părinții tăi și o vei stăpâni. Îți va face bine și te va înmulți mai mult decât pe părinții tăi. Domnul Dumnezeul tău îți va tăia împrejur inima ta și inima seminției tale și vei iubi pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta și din tot sufletul tău ca să trăiești. Domnul Dumnezeul tău va face ca toate aceste blestemuri să cadă peste vrăjmașii tăi, peste cei ce te vor urî și te vor prigoni. Și tu te vei întoarce la Domnul, vei asculta de glasul lui și vei împlini toate aceste porunci pe care ți le dau astăzi. Domnul Dumnezeul tău te va umplea de bunătăți, făcând să propășească tot lucrul mâinilor tale, rodul trupului tău, rodul turmelor tale și rodul pământului tău. Căci Domnul se va bucura din nou de fericirea ta, cum se bucura de fericirea părinților tăi. Dacă vei asculta de glasul Domnului Dumnezeului tău,
păzind poruncile și rânduielile lui scrise în cartea aceasta a legii, dacă te vei întoarce la Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta și din tot sufletul tău. Porunca aceasta pe care ți-o dau eu azi nu este mai pe sus de puterile tale, nici departe de tine. Nu este în cer ca să zici, cine se va sui pentru noi în cer și să ne aducă pentru ca să o auzim și să o împlinim. Nu este nici dincolo de mare ca să zici, cine va trece pentru noi dincolo de mare și să ne o aducă pentru ca să o auzim și să o împlinim. Dimpotrivă, este foarte aproape de tine, în gura ta și în inima ta, ca să o împlinești. Iată, îți pun azi înainte viața și binele, moartea și răul. Căci îți poruncesc azi să iubești pe Domnul Dumnezeul tău, să umbli pe căile Lui și să păzești poruncile Lui, legile Lui și rânduielile Lui, ca să trăiești și să te înmulțești și ca Domnul Dumnezeul tău să te binecuvinteze în țara pe care o vei lua în stăpânire. Dar dacă inima ta se va abate, dacă nu vei asculta și te vei lăsa amăgit să te închini înaintea altor Dumnezei și să le slujești, vă spun astăzi că veți pieri și nu veți avea zile multe în țara pe care o veți lua în stăpânire după ce veți trece Iordanul. Iau azi cerul și pământul martori împotriva voastră, că ți-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Alege viața ca să trăiești, tu și sămânța ta, iubind pe Domnul Dumnezeul tău, ascultând de glasul Lui și lipindu-te de El. Căci de aceasta atârnă viața ta și lungimea zilelor tale, și numai așa vei putea locui în țara pe care a jurat Domnul că o va da părinților tăi, lui Avraam, Isaac și Iacov. Capitolul 31. Moise s-a dus și a mai spus următoarele cuvinte întregului Israel. Astăzi, le-a zis el, eu sunt în vârstă de 120 de ani. Nu voi mai putea merge în fruntea voastră și Domnul mi-a zis, tu să nu treci Iordanul. Domnul Dumnezeul tău va merge El însuși înaintea ta, va nimici neamurile acestea dinaintea ta și vei pune stăpânire pe ele. Iosua va merge înaintea ta, cum a spus Domnul. Domnul va face neamurilor acestora cum a făcut lui Sihon și Og, împărații amoriților și țărilor, pe care i-a nimicit. Domnul vi le va da în mână și le veți face după poruncile pe care vi le-am dat. Întăriți-vă și îmbărbătați-vă, nu vă temeți și nu vă înspăimântați de ei, căci Domnul Dumnezeul tău va merge El însuși cu tine, nu te va părăsi și nu te va lăsa. Moise a chemat pe Iosua și i-a zis în fața întregului Israel, întărește-te și îmbărbătează-te, căci tu vei intra cu poporul acesta în țara pe care Domnul a jurat părinților lor că le-o va da, și tu îi vei pune în stăpânirea ei. Domnul însuși va merge înaintea ta, El însuși va fi cu tine, nu te va părăsi și nu te va lăsa. Nu te teme și nu te spăimânta. Moise a scris legea aceasta și a încredințat-o preoților fiii lui Levi, care duceau chivotul legământului Domnului, și tuturor bătrânilor lui Israel. Moise le-a dat porunca aceasta, la fiecare 7 ani, pe vremea anului iertării, la sărbătoarea corturilor, când tot Israel va veni să se înfățișeze înaintea Domnului, Dumnezeului tău, în locul pe care îl va alege El, să citești legea aceasta înaintea întregului Israel în auzul lor. Să strângi poporul, bărbații, femeile, copiii și străinul care va fi în cetățile tale, ca să audă și să învețe să se teamă de Domnul Dumnezeul vostru, să păzească și să împlinească toate cuvintele legii acesteia. Pentru ca și copiii lor care nu vor cunoaște, să o audă și să învețe să se teamă de Domnul Dumnezeul vostru, în tot timpul cât veți trăi în țara pe care o veți lua în stăpânire, după ce veți trece Iordanul. Domnul a zis lui Moise, iată că se apropie clipa când vei muri. Cheamă pe Iosua și înfățișați-vă în cortul întâlnirii. Eu îi voi da poruncile mele. Moise și Iosua s-au dus și s-au înfățișat în cortul întâlnirii. Și Domnul s-a arătat în cort, într-un stâlp de nor. Și stâlpul de nor s-a oprit la ușa cortului. Domnul a zis lui Moise, iată, tu vei adormi împreună cu părinții tăi. Și poporul acesta se va scula și va curvi după dumnezei străini, ai țării în care intră. Pe mine mă va părăsi și va călca legământul meu pe care l-am încheiat cu el. În ziua aceea mă voi aprinde de mânie împotriva lui. Îi voi părăsi și îmi voi ascunde fața de ei. El va fi prăpădit și îl vor ajunge o mulțime de rele și necazuri.
Și atunci va zice, oare nu m-au ajuns aceste rele din pricină că Dumnezeul meu nu este în mijlocul meu? Și eu îmi voi ascunde fața în ziua aceea, din pricină tot răului pe care îl va face, întorcându-se spre alți Dumnezei. Acum scrieți-vă cântarea aceasta, învață pe copiii lui Israel să o cânte, pune-le în gură și cântarea aceasta să-mi fie martură împotriva copiilor lui Israel. Căci voi duce pe poporul acesta în țara pe care am jurat părinților lui că i-o voi da, țară unde curge lapte și miere. El va mânca, se va sătura și se va îngrășa. Apoi se va întoarce la alți Dumnezei și le va sluji, iar pe mine mă va nesocoti și va călca legământul meu. Când va fi lovit atunci cu o mulțime de rele și necazuri, cântarea aceasta care nu va fi uitată și pe care uitarea nu va șterge din gura urmașilor, va sta ca martor împotriva acestui popor. Căci eu îi cunosc pornirile care se arată și azi, înainte chiar ca să-l fi dus în țara pe care am jurat că eu voi da. În ziua aceea Moise a scris cântarea aceasta și a învățat pe copiii lui Israel să o cânte. Domnul a poruncit lui Iosua, fiul lui Nun, și a zis, întărește-te și îmbărbătează-te, căci tu vei duce pe copiii lui Israel în țara pe care am jurat că le-o voi da. Și eu însumi voi fi cu tine. După ce a isprăvit Moise în totul descris într-o carte cuvintele legii acesteia, a dat următoarea poruncă leviților care duceau chivotul legământului Domnului. Luați cartea aceasta a legii și puneți-o lângă chivotul legământului Domnului Dumnezeului vostru, ca să fie acolo ca martor împotriva ta. Căci eu îți cunosc duhul tău de răzvrătire și încăpățânarea ta cea mare. Dacă vă răzvrătiți voi împotriva Domnului cât trăiesc eu încă în mijlocul vostru, cu cât mai răzvrătiți veți fi după moartea mea. Strângeți înaintea mea pe toți bătrânii semințiilor voastre și pe căpeteniile oștirii voastre. Voi spune cuvintele acestea în fața lor și voi lua martor împotriva lor cerul și pământul. Căci știu că după moartea mea vă veți strica și vă veți abate de la calea pe care v-am arătat-o. Și în cele din urmă vă va ajunge nenorocirea dacă veți face ce este rău înaintea Domnului, până acolo încât să-l mâniați prin lucrul mâinilor voastre. Moise a rostit toate cuvintele cântării acesteia în fața întregei adunări a lui Israel. Capitolul 32. Luați aminte, ceruri, și voi vorbi. Ascultă, pământule, cuvintele gurii mele. Ca ploaia să curgă învățăturile mele, ca roua să cadă cuvântul meu, ca ploaia repede pe verdeață, ca picătorile de ploaie pe iarbă. Căci voi vesti numele Domnului. Dați slavă Dumnezeului nostru. El este stânca, lucrările lui sunt desăvârșite, căci toate căile lui sunt drepte. El este un Dumnezeu credincios și fără nedreptate. El este drept și curat. Ei s-au stricat. Netrebnicia copiilor lui este rușinea lor. Neam îndărătnic și stricat. Pe Domnul îl răsplătiți astfel. Popor nechibzuit și fără înțelepciune. Nu este el oare tatăl tău care te-a făcut, te-a întocmit și ți-a dat ființă? Adu-ți aminte de zilele din vechime. Socotește anii, vârstă de oameni, după vârstă de oameni. Întreabă pe tatăl tău și te va învăța, pe bătrânii tăi și îți vor spune. Când cel prea înalt a dat o moștenire neamurilor, când a despărțit pe copiii oamenilor, a pus hotare popoarelor, după numărul copiilor lui Israel. Căci partea Domnului este poporul lui, Iacov este partea lui de moștenire. El l-a găsit într-un ținut pustiu, într-o singurătate plină de urlete înfricoșate. L-a înconjurat, l-a îngrijit și l-a păzit ca lumina ochiului lui. Ca vulturul care își scutură cuibul, zboară deasupra puilor, își întinde aripile, îi ia și îi poartă pe penele lui. Așa a călăuzit Domnul singur pe poporul său și nu era niciun Dumnezeu străin cu el. L-a suit pe înălțimile țării și Israel a mâncat roadele câmpului, i-a dat să sugă miere din stâncă, unde lemnul care iese din stânca cea mai tare. Untul de la vaci și laptele oilor, cu grăsimea mieilor, a berbecilor din Basan și a țapilor, cu grăsimea grâului. Și ai băut vinul, sângele strugurelui. Israel s-a îngrășat și a zvârlit din picior.
Te-ai îngrășat, te-ai îngroșat și te-ai lățit și a părăsit pe Dumnezeu, ziditorul lui. A nesocotit stânca mântuirii lui. L-au întărâtat la gelozie prin Dumnezei străini, l-au mâniat prin urăciuni. Au adus jertfe dracilor, unor idoli care nu sunt Dumnezei, unor Dumnezei pe care nu-i cunoșteau, Dumnezei noi veniți de curând, de care nu se temuseră părinții voștri. Ai părăsit stânca cea care te-a născut și ai uitat pe Dumnezeul care te-a întocmit. Domnul a văzut lucrul acesta și s-a mâniat. S-a supărat pe fiii și pe fiicele lui. El a zis: îmi voi ascunde fața de ei și voi vedea care le va fi sfârșitul, căci sunt un neam stricat. Sunt niște copii necredincioși. Mi-au întărâtat gelozia prin ceea ce nu este Dumnezeu, m-au mâniat prin idolii lor deșerți. Și eu îi voi întărâta la gelozie printr-un popor care nu este un popor, îi voi mânia printr-un neam fără pricepere. Căci focul mâniei mele s-a aprins și va arde până în fundul locuinței morților. Va nimici pământul și roadele lui, va arde temeliile munților. Voi îngrămădi toate nenorocirile peste ei, îmi voi arunca toate săgețile împotriva lor. Vor fi topiți de foame, stinși de friguri și de boli cumplite. Voi trimite în ei dinții fiarelor sălbatice și otrava șerpilor. Afară vor pieri de sabie și în lăuntru vor pieri de groază. Și tânărul și fata și copilul de țâță ca și bătrânul. Voiam să zic, îi voi lua cu o suflare, le voi șterge pomenirea dintre oameni. Dar mă tem de ocările vrăjmașului, mă tem ca nu cumva vrăjmașilor să se amăgească și să zică: mâna noastră cea puternică și nu Domnul a făcut toate aceste lucruri. Ei sunt un neam care și-a pierdut bunul simț și nu-i priceperă în ei. Dacă ar fi fost înțelepți, ar înțelege și s-ar gândi la ce li se va întâmpla. Cum ar urmări unul singur 1000 din ei și cum ar pune 2 pe fugă 10.000, dacă nu i-ar fi vândut stânca, dacă nu i-ar fi vândut Domnul. Căci stânca lor nu este ca stânca noastră, vrăjmașii noștri înșiși sunt judecători în această privință. Și vița lor este din sadul Sodomei și din ținutul Gomorei. Strugurii lor sunt struguri otrăviți, bobițele lor sunt amare. Vinul lor este venin de șerpi, este o travă cumplită de aspidă. Oare nu este ascuns lucrul acesta la mine, pecetluit în comorile mele? A mea este răzbunarea și eu voi răsplăti, când va începe să le alunece piciorul. Căci ziua nenorocirilor este aproape și ceea ce așteaptă nu va zăbovi. Domnul va judeca pe poporul său, dar va avea milă de robii săi, văzând că puterea le este slăită și că nu mai este nici rob, nici slobod. El va zice: unde sunt Dumnezeii lor? Stânca aceea care le sluja de adăpost, Dumnezeii aceia care mâncau grăsimea jertfelor lor, care beau vinul jertfelor lor de băutură. Să se scoale, să vă ajute și să vă ocrotească. Să știți, dar, că eu sunt Dumnezeu și că nu este alt Dumnezeu afară de mine. Eu dau viață și eu omor, eu rănesc și eu tămăduiesc și nimeni nu poate scoate pe cineva din mâna mea. Căci îmi ridic mâna spre cer și zic: cât este de adevărat că trăiesc în veci, atât este de adevărat că atunci când voi ascuți fulgerul săbiei mele și voi pune mâna să fac judecată, mă voi răzbuna împotriva potrivnicilor mei și voi pedepsi pe cei ce mă urăsc. Sabia mea le va înghiți carnea și îmi voi îmbăta săgețile de sângele celor uciși și prinși, din capetele fruntașilor vrășmașului. Neamuri, cântați laudele poporului lui, căci Domnul răzbună sângele robilor săi. El se răzbună împotriva potrivnicilor săi și face ispășire pentru țara lui, pentru poporul lui. Moise a venit și a rostit toate cuvintele cântării acesteia în fața poporului. Iosua, fiul lui Nun, era cu el. După ce a isprăvit Moise de rostit toate cuvintele acestea înaintea întregului Israel, le-a zis: puneți-vă la inimă toate cuvintele pe care vă jur astăzi, să le porunciți copiilor voștri, ca să păzească și să împlinească toate cuvintele legii acesteia. Căci nu este un lucru fără însemnătate pentru voi. Este viața voastră și prin aceasta vă veți lungi zilele în țara pe care o veți lua în stăpânire, după ce veți trece Iordanul.
În aceeași zi Domnul a vorbit lui Moise și a zis: Suie-te pe muntele acesta Abarim, pe muntele Nebo, în țara Moabului, în fața Ierihonului, și privește țara Canaanului pe care o dau în stăpânire copiilor lui Israel. Tu vei muri pe muntele pe care te vei sui și vei fi adăugat la poporul tău, după cum Aaron, fratele tău, a murit pe muntele Hor și a fost adăugat la poporul lui. Pentru că ați păcătuit împotriva mea în mijlocul copiilor lui Israel, lângă apele Meriba la Cades, în pustia Țin, și nu m-ați sfințit în mijlocul copiilor lui Israel. Tu vei vedea doar de departe țara dinaintea ta, dar nu vei intra în țara pe care o dau copiilor lui Israel. Capitolul 33. Iată binecuvântarea cu care Moise, omul lui Dumnezeu, a binecuvântat pe copiii lui Israel înainte de moartea lui. El a zis: Domnul a venit din Sinai și a răsărit peste ei din Seir. A strălucit din muntele Paran și a ieșit din mijlocul zecilor de mii de sfinți, având în dreapta lui focul legii. Da, el iubește popoarele, toți sfinții sunt în mâna ta. Ei au stătut la picioarele tale, au primit cuvintele tale. Moise ne-a dat legea, moștenirea adunării lui Iacov. El era împărat în Israel, când se adunau căpeteniile poporului și semințiile lui Israel. Trăiască Ruben și să nu moară, și bărbații lui să fie mulți la număr. Iată ce a zis despre Iuda. Ascultă, Doamne, glasul lui Iuda și adu-l la poporul lui. Puternice să-i fie mâinile și să-i fie în ajutor împotriva vrăjmașilor lui. Despre Levi a zis: Tumim și Urim au fost încredințați bărbatului sfânt, pe care l-ai ispitit la masa și cu care te-ai certat la apele Meriba. Levi a zis despre tatăl său și despre mama sa: Nu i-am văzut, și despre frații lui nu vă cunosc. Iar de copiii n-a vrut să mai știe, căci ei păzesc cuvântul tău și țin legământul tău. Ei învață pe Iacov poruncile tale și pe Israel legea ta. Ei pun tămâie sub nările tale și ardere de tot pe altarul tău. Binecuvintează tăria lui, Doamne! Primește lucrarea mâinilor lui, frânge șalele potrivnicilor lui și vrăjmașii lui să nu se mai scoale. Despre Beniamin a zis: El este preiubitul Domnului. El va locui la adăpost lângă dânsul. Domnul îl va ocroti totdeauna și se va odihni între umerii lui. Despre Iosif a zis: Țara lui va primi de la Domnul ca semn de binecuvântare cel mai bun dar al cerului, roa, cele mai bune ape care sunt jos, cele mai bune roade ale soarelui, cele mai bune roade ale fiecărei luni, cele mai bune roduri din munții cei vechi, cele mai bune roade de pe dealurile cele veșnice, cele mai bune roade ale pământului și din tot ce cuprinde el, bunăvoința celui ce s-a arătat în rug, să vină peste capul lui Iosif, pe creștetul capului Domnului fraților lui. El are frumusețea întâiului născut al taurului, coarnele lui sunt cum sunt coarnele bivolului. Cu ele va împunge pe toate popoarele până la marginile pământului. Ele sunt zecile de mii ale lui Efraim, ele sunt miile lui Manase. Despre Zabulon a zis: Bucură-te, Zabuloane, de alergăturile tale, și tu, Isahar, de corturile tale. Ei vor chema popoarele pe munte. Acolo vor aduce jertfe de dreptate, căci vor suge bogăția mării și comorile ascunse în nisip. Despre Gad a zis: Binecuvântat să fie cine lărgește pe Gad. Gad se odihnește ca un leu și sfâșie la brațe și capete. El a ales cea dintâi parte a țării, căci acolo stă ascunsă moștenirea legiuitorului. El a mers cu fruntașii poporului, a adus la îndeplinire dreptatea Domnului și poruncile lui față de Israel. Despre Dan a zis: Dan este un pui de leu care se aruncă din Basan. Despre Neftali a zis: Neftali, sătul de bunăvoință și copleșit cu binecuvântări de la Domnul, ia în stăpânire parte de apus și miază zi. Despre Așer a zis: Binecuvântat să fie Așer între copiii lui Israel, plăcut să fie fraților lui și să-și moaie piciorul în un de lemn. Zăvoarele tale să fie de fier și de aramă, și puterea ta să țină cât zilele tale.
Nimeni nu este ca Dumnezeul lui Israel. El trece pe ceruri ca să-ți vină în ajutor. Trece cu măreție pe nori. Dumnezeul cel veșnic este un loc de adăpost și sub brațele lui cele veșnice este un loc de scăpare. El a izgonit pe vrăjmaș dinaintea ta și a zis, nimicește-l. Israel este fără frică în locuința lui, izvorul lui Iacov este deoparte, într-o țară plină de grâu și de musc, și cerul lui picură roa. Ferice de tine, Israele! Cine este ca tine, un popor mântuit de Domnul, scutul care îți dă ajutor și sabia care te face slăvit? Vrăjmașii tăi vor face pe prietenii înaintea ta și tu vei călca peste înălțimile lor. Capitolul 34. Moise s-a suit din câmpia Moabului pe muntele Nebo, pe vârful muntelui Pisga, în fața Ierihonului. Și Domnul i-a arătat toată țara, de la Galaad până la Dan, tot ținutul lui Neftali, țara lui Efraim și Manase, toată țara lui Iuda până la Marea de Apus, partea de miază zi, împrejurimile Iordanului, Valea Ierihonului, cetatea fenicilor până la Țoar. Domnul i-a zis, aceasta este țara pe care am jurat că o voi da lui Avraam, lui Isaac și lui Iacov, zicând, o voi da seminței tale. Ți-am arătat ca să o vezi cu ochii tăi, dar nu vei intra în ea. Moise, robul Domnului, a murit acolo în țara Moabului după porunca Domnului. Și Domnul l-a îngropat în vale în țara Moabului, față în față cu Bet Peor. Nimeni nu i-a cunoscut mormântul până în ziua de azi. Moise era în vârstă de 120 de ani când a murit. Vederea nu-i slăbise și puterea nu-i trecuse. Copiii lui Israel au plâns pe Moise 30 de zile în câmpia Moabului și zilele acelea de plâns și de jale pentru Moise s-au sfârșit. Iosua, fiul lui Nun, era plin de duhul înțelepciunii, căci Moise își pusese mâinile peste el. Copiii lui Israel au ascultat de el și au făcut potrivit cu poruncile pe care le dăduse lui Moise Domnul. În Israel nu s-a mai ridicat proroc ca Moise, pe care Domnul să-l fi cunoscut față în față. Niciunul nu poate fi pus alături de el în ce privește toate semnele și minunile pe care le-a trimis Dumnezeu să le facă în țara Egiptului împotriva lui Faraon, împotriva supușilor lui și împotriva întregei țări. Și în ce privește toate semnele înfricoșătoare pe care le-a făcut Moise cu mână tare înaintea întregului Israel. Aici se încheie cartea Deuteronom.